gradul de criminalitate este din ce în ce mai crescut și mai profesionist organizat. Hoții sunt întotdeauna cu câțiva pași înaintea poliției și împotriva celor care organizează expoziții sau împotriva asiguratorilor. Încă o dată ne uităm și la spargerea de la Louvre. Acești spărgători au trecut pe lângă obiecte de aur mult mai grele decât coiful și brățările. Era acolo o piesă, nu vreau să spun care avea aproape 2 kg și jumătate de aur. Hoții, așadar, noastră credeți, dar aș vrea să formulați noastră ideea asta. Au acționat la pont, nu la oportunitate. Nu, este un furt la comandă cu informații foarte detaliate privind organizarea instituției în care era expoziția. Mai ales că avem o bucată mare de tezaur care nu este aici și după care suferim cu toții. Părem, unii dintre românii noștri de pe internet par împăcați cu ideea că tezaurul ăla este ca și pierdut. Eu nu sunt împăcat și sunt convins, puteți să țineți această înregistrare, că România își va recupera aurul și partea de tezaur cultural, că nu e vorba numai de aurul Băncii Naționale. Rușii au reținut și o parte din bunurile culturale. Cum ar fi faimoasa cloșcă cu pui de aur? Nu. Aia s-a restituit. S-a restituit? Da, s-a restituit. Au restituit. Ce artefacte importante sunt la Moscova? Salutare tuturor și bine v-am regăsit la ICDLCC, adică informații gratis despre lucruri care costă, iar invitatul meu de astăzi s-ar putea să vă surprindă. Nu este printre, zicem așa, topicurile pe care le mai deschidem aici în mod obișnuit, dar cred că este foarte important și mi se pare mai la ordinea zilei decât vă așteptați. Astăzi vorbim cu domnul Ernest Oberländer Târnoveanu. Bine ați venit! Bună ziua, mă bucur să fiu aici alături de dumneavoastră și salut și pe urmăritorii acestui podcast. Nu mai sunteți acum condatoriri publice, ați scăpat, să zic așa, de misiunea de la Muzeul Național de Istorie, unde ați fost director o perioadă îndelungată. Da, în acest moment sunt o persoană privată, deși e foarte greu să ieși din ceea ce se cheamă persoana publică și cu obligațiile și cu gândurile și cu îngrijorările pe care le ai față de o instituție și față de patrimoniul cultural al României. Din februarie 2025 nu mai sunteți acolo, printr-un ordin de demitere, după cum să-i spunem, o aventură întreagă, după una dintre cele mai mediatizate spețe legate de arheologie. Cred că nu a interesat pe nimeni atât de mult arheologia și artefactele dacice ca până în ianuarie 2025. Putem fi de acord? Aveți perfectă dreptate. După furtul de la Muzeul Drens din Aachen, din Olanda, am constatat cu mirare câți experți în organizare de expoziții sunt în această țară și câți experți în domeniul arheologiei există. Nu mai vorbesc de cei care erau experți în evaluarea patrimoniului cultural național. Mă rog, nu e de mirare, dar până acum știam doar că românul este priceput la fotbal și agricultură. Ei, iată că există și o largă cunoaștere a acestui domeniu, arheologia getodacică sau romană. Acum o să ajungem și la subiectul ăsta, pentru că noi suntem experți la așa ceva. Eu suspectez, și aici m-aș bucura să mă mai contraziceți, sper să n-am dreptate, dar cred că avem foarte multe artefacte istorice care stau prin grajduri și prin garduri pe la români. Tot ce se poate. Gândiți-vă, coiful de la Poiana Coțofenești a fost folosit drept adăpătoare pentru găini. Acolo vreau să ajung. Am aici un volum absolut masiv și sunt extrem de recunoscător că mi l-ați adus. Se numește Dacia, ultima frontieră a romanității. De fapt, cam de la asta vi s-a tras. Da, de aici mi s-a tras, de la dorința mea și a colegilor de la Muzeul Național de a organiza mari expoziții în țară și în străinătate și de a prezenta publicului adevărata civilizație dacică și a geților, pentru că este un subiect în care se fabulează cu o ușurință fantastică. În momentul acesta, așadar, fără post, ca zic așa, fără job, la pensie, după o perioadă însă de un pic de suferință, nu aș insista, dar dacă sunteți deschis,
M-aș bucura să împărtășiți oamenilor prin ce ați trecut în ultimul an de când ați plecat de la muzeu. În primul rând, ceea ce s-a întâmplat la Muzeul Drânț a fost pentru mine ca o explozie în creier. Efectiv, n-am putut să dorm săptămână în șir până când am început să mă tratez. Și am văzut că o carieră profesională desfășurată timp de 45 de ani și lucrurile pe care le-am făcut pentru cunoașterea culturii românești în străinătate și în țară au fost aruncate pur și simplu la gunoi și experiența mea profesională pe care am folosit-o în interes public și nu pentru a mă îmbogăți, n-a mai fost necesară nimănui. M-am simțit dintr-o dată aruncat la de gunoi. Să vă spun, a fost foarte dureros Și cu repercusiuni medicale. și cu repercusiuni diverse. Nu am obiceiul să vorbesc despre viața mea personală, dar pur și simplu m-am îmbolnăvit. M-am îmbolnăvit grav după acestea. Încerc să trăiesc normal, dar mi-este foarte greu ca să îmi revin. Sigur, nu mă voi lăsa, sunt o persoană tare. Nu mă las învins, însă această lovitură a fost robitoare. Am încercat să fac bine și a ieșit rău. Nu mai sunteți același om din ianuarie 2025, asta este clar. Cu siguranță nu. Nu, cu siguranță nu. Dar dacă v-ați întoarce înapoi acolo, ce ați face diferit? Știu că facem evaluare postfactuală. Deci, în primul rând, aș conlucra mai mult cu asiguratorii. Asiguratorii sunt în stare să stăpânească informațiile privind starea de criminalitate dintr-o țară. Mai mult decât poliția. Cu poliția nu are un rol în organizarea expozițiilor. În schimb, asiguratorii au. Și în Olanda, de exemplu, am lucrat cu cel mai mare asigurator care se cheamă AON. A-O-N. Este o firmă veche, puternică, una din cele mai importante companii de asigurare din Europa și m-am așteptat ca ea să cunoască mai bine riscul. Nu a fost așa. Vă referiți la sticlă? Nu numai la sticlă, pentru că ONU a cerut îmbunătățirea securității muzeului și muzeul a făcut câte ceva. Sigur, acum, privind retrospectiv, ceea ce s-a făcut nu era suficient sau nu era suficient de bine rodat ca să funcționeze. Ca să spunem cum a fost, în noaptea nu de 25, hoții au intrat și au ieșit în 4 minute. Da, în noaptea de 25 la ora 3:38 de minute, 3 persoane au folosit o petardă puternică. O petardă puternică și o rangă. Și ranga au îndepărtat un zid fals care proteja intrarea de ieșirea de urgență și cu această petardă care nu se găsește în comerț, deci a fost procurată nu știu cum și în acest moment instituțiile abilitate din Olanda nu ne-au spus cum au procurat hoții petarda. Au reușit să spargă doar partea de jos a ușii de evacuare, care avea un geam dintr-o sticlă extrem de rezistență. Avea standardul PS6, ceea ce este foarte puternic. În mod obișnuit, un asemenea geam rezistă la lovituri cu barosul de 10 kg, cel puțin 10 minute. Dar cu toate astea, hoții au intrat și au ieșit prea ușor și nici măcar nu exista pază în muzeu. Toate lucrurile acestea sunt deja de notorietate. Nu aș vrea să sap încă o dată acolo, pentru că știu că văd deja eu că vi se schimbă starea.
În niciun caz nu-mi doresc să vă fac să retrăiți ce s-a întâmplat atunci. Ce încerc eu să-i ajut pe oameni este să vadă prin dumneavoastră impactul asupra unui profesionist pus într-o situație extremă. V-am rugat un pic să vă gândiți ce ați fi făcut diferit în ziua respectivă, pentru că noastră nu ați fost demis pentru părți tehnice, ci mai degrabă pentru comunicare Așa defectuoasă. zisa comunicare. Așa zisă comunicare, dar privind înapoi, sunteți mulțumit de cum ați comunicat? Cu doamna ministru, da. Dar I-am cu- spus toate datele, dar ce să vă spun, doamna ministru era de 2 săptămâni, nu știa nici unde este Muzeul Național de Istorie, era complet în afara subiectului și sigur, toată lumea a fost tulburată. I-am dat toate detaliile, inclusiv că a doua zi urmau să meargă colegii mei ca să înceapă demontarea expoziției. Ea n-a reținut și din asta a devenit un casus belli și un mod de a mă acuza. Sigur că ziua respectivă era o zi liberă în care, după 24 ianuarie, care era vineri, ziua de 25 sâmbătă era o zi liberă, fiind un weekend prelungit, toți colegii sau aproape toți colegii erau plecați din București, inclusiv eu eram plecat din București. Și a trebuit să gestionez avalanșa de întrebări pe care mi le adresau televiziunile și posturile de radio și ziarele, mass media în general. Sigur, pe un singur telefon nu puteam să răspund simultan la toate. Pe de altă parte, nici informațiile pe care le aveam nu erau suficiente, în afară de faptul că s-a produs o spargere și au fost furate cuiful de la Cotroceni și 3 bățări dacice regale de aur. Alte date nu aveam în acel moment. Partea olandeză a făcut o conferință de presă la care am încercat să mă conectez, dar n-am reușit. Informațiile au fost extrem de limitate. De altfel, politica olandezilor a fost să nu împărtășească informațiile cu alții, inclusiv cu noi. Și aici apare o diferență importantă. Olandezii au tratat din punct de vedere al strategiei de comunicare foarte eficient lucrurile. Pentru că au cel mai probabil proceduri și au intrat pe comunicare de criză. Noi pe partea asta am intrat în criză și nu am mai făcut comunicare. Și cred că asta este una dintre slăbiciunile cele mai mari ale noastre aici. Noi nu știm să facem comunicare de criză și o spun și din experiență, dacă Da, vreți. este perfect adevărat. Muzeul Național de Istorie nu avea pregătită o comunicare de criză, nu aveam o celulă de Aici de ar trebui să criză. preia probabil ministerul. Noi am încercat să creăm un grup pentru o criză care, de exemplu, legată de o catastrofă naturală sau de un război, pentru a evacua bunuri. Deci eram pregătiți și suntem pregătiți pentru așa ceva. Dar nu am fost pregătiți pentru o comunicare de criză și, din păcate, aici se vede că nicio instituție nu e pregătită, de la guvern și până la oricare altă instituție. Comunicarea este deficitară în momentele de criză. Am vorbit de foarte multe ori, inclusiv la masa asta, cu profesorul Borțun, care este specializat inclusiv în comunicare de criză și îmi povestește cât de mare este problema din toate instituțiile. De-aia mă gândesc că poate am fi reușit să gestionăm un pic diferit lucrurile și poate nu am fi sacrificat un om cu atât de multă experiență ca dumneavoastră într-o situație de criză, pentru care responsabilitatea dumneavoastră directă nu prea există. Din toate informațiile, din toată cercetarea pe care am vrut să o adun, da, există niște lucruri care vi se pot imputa, dar după ce v-am ascultat și prin interviuri și am văzut cam ce ați făcut, tot ce am găsit, expoziția cu aceste artefacte dacice a fost făcută cu foarte multă iubire din partea noastră, cu foarte mult drag. Și cu respectarea tuturor legilor, procedurilor. Contractul a fost cel pe care îl folosim și l-am folosit pretutindeni, din China până în Statele Unite și Canada. Responsabilitatea pentru securitate, conform contractului, este a instituției care găzduiește expoziția.
Nu poți de la 1700 de kilometri să controlezi așa ceva. Bazați pe informațiile pe care le-am avut de la muzeu și care sunt, în ceea ce privește sistemul de securitate, foarte dezvoltate, dar sunt confidențiale, nu le pot dezvălui decât într-o formă foarte elaborată. Muzeul acela era imbatabil. Este un Pe muzeu hârtie. și pe hârtie. hârtie, da. Pe hârtie. Pe hârtie era imbatabil. Nu puteai să treci folosind mijloace clasice. Erau 3 nivele de securitate, din ce în ce mai avansate. Aveau senzori de mișcare inclusiv în jurul clădirii, semnalau apariția unei persoane, nu a unui automobil. Deci chiar persoanele care călcau pe sol erau depistate. Și au fost depistate. Poliția vine în 15 minute. Nu, 15, conform singure informări pe care am primit-o de la colegii de la muzeul din Drânț, au venit în 10 minute. 10 minute. Deci hoții au dat lovitura în 4 minute și poliția a fost acolo în 10. În 10 minute? 2 recorduri. Da. Și pompierii în 11 minute au venit după poliție. Cu toate acestea, furtul s-a întâmplat și s-a întâmplat prea ușor. Și aici trebuia găsit un țap ispășitor pentru toate lucrurile acestea și s-a găsit lipsa unei hotărâri de guvern pe care nu ați obținut-o. Dar nu era necesară. Deci aici este, ca să zic așa, nu mă fără să spun, este o mare manipulare, o minciună pur și simplu. Nu era nevoie hotărâre de guvern, pentru că expoziția a fost organizată de Muzeul Național de Istoria României sub egida Ministerului Culturii. Hotărârile de guvern sunt necesare atunci când colaborează mai multe instituții pentru organizarea unei expoziții. Până la urmă, birocrație. Da, dar asta este adevărul. Deci, ceea ce s-a spus inclusiv la nivel de prim-ministru că expoziția a fost exportată ilegal, sunt niște neadevăruri flagrante. Pe românește acestea se cheamă minciuni. Nu că ar fi fost la prima aventură de genul ăsta primul ministru din perioada respectivă. În cazul nostru a fost o minciună cât se poate de mare. Imaginați-vă că am dus bunurile la aeroport cu escorta jandarmeriei și pe pistă ne aștepta un avion. Își poate imagina cineva că putem să exportăm ilegal bunuri în valoare de 35 de milioane de euro în 6 containere cu escortă a jandarmeriei și cu avionul care ne așteaptă pe pistă? Este o întrebare pe care o adresez acelor autorități care conduceau România la câteva luni după ce am intrat în Schengen. Deci nici nu și-au dat seama ce lovitură dau imaginii guvernului român, care nu poate să controleze mișcarea de bunuri și persoane și este posibil ca în România să exporți ilegal o expoziție. Nu cred că era vorba despre vreo ilegalitate. Acolo era vorba pur și simplu despre, exact cum ați zis și noastră foarte bine, trebuia pusă vinovăția pe cineva. Era nevoie de un țap ispășitor. Da, cei care au semnat după mine și toată lumea am semnat în mod legal, n-au pățit nimic. Muzeul nu putea să exporte expoziția fără să urmeze procedurile legale. Deci aici au fost semnături pentru că totul era ok în termenii legislației din acel moment și care este valabilă și acum, de altfel. Nu a fost modificată. Pe parcursul carierei am avut șansa să mă prietenesc cu câțiva polițiști. Și o să vă spun ce mi-au zis. Că nu există măsuri de securitate perfecte. Și cred că expoziția de la Drânț este dovada vie pentru așa ceva. Pentru că tot ce v-am desfăcut până aici, alea 4 minute, la o oră la care nu exista pază fizică, nu era paznic acolo, era clar că tot ce s-a întâmplat acolo, accesul mult prea ușor, s-a mișcat repede, au ieșit, au plecat și nu au fost prinși chiar imediat, a arătat clar că a fost informație din interior. Și eu am bănuit acest lucru, dar trebuie să știți că muzeul din Drânț în timp era și este în continuare în
legătură directă cu poliția. Deci au un fir direct și există un displayer, un ecran în sediul poliției municipale din Drenț și acolo trebuia să fie o persoană. Deci s-a declanșat alarma privind muzeul. O persoană trebuia să reacționeze. Nu au reacționat. Pentru că era o oră potrivită pentru așa ceva. De-aia spargerile, că am învățat de la hoți. Am spus, am avut șansa să lucrez cu niște polițiști care am mers la un moment dat cu un spărgător pe stradă și îi spunea, cele mai multe spargeri nu se dau la uși încuiate. Se dau la uși descuiate. Sau acolo unde becul este stins. Sau când vezi, treci pe acolo, arunci o piatră, vezi că nu iese nimeni și atunci știi că nu e nimeni acasă. Este pont și este oportunitate aici și cred că avem o combinație de factori care au facilitat acest furt. Noi putem ușor să speculăm de la distanță că a fost informație din interior, dar a fost și slăbiciune a măsurilor de siguranță luate de olandezi. Faptul că s-au luat atât de în serios după aceea și i-au vânat pe hoți până i-au prins, a arătat că își asumă responsabilitatea, nu? Sigur, a devenit furtul de la Drenț face istorie în acest moment. După acest furt, toate expozițiile importante nu mai pot fi organizate ca înainte, pentru că acum știm că hoții nu se vor da în lături ca să folosească explozivii pentru a pătrunde în muzee și, de asemenea, Macarale, flexuri. și, de asemenea, barosul de 10 kg, rânci, deci instrumente foarte contundente, ca să fiu delicat în apreciere. Și, de asemenea, expoziția și cum s-a terminat expoziția de la Drenț, ne face să ne închidem, ca să zic așa. Deci, multe țări și multe instituții nu vor mai dori să coopereze și să prezinte în străinătate bunurile sau chiar în interiorul țării, pentru că gradul de criminalitate este din ce în ce mai crescut și mai profesionist organizat. Hoții sunt întotdeauna cu câțiva pași înaintea poliției și împotriva celor care organizează expoziții sau împotriva asiguratorilor. Încă o dată ne uităm și la spargerea de la Louvre. Da, ușor de făcut. Prea ușor de făcut, parcă. Mult prea ușor de făcut și stând și analizând pas cu pas, pentru că am făcut împreună cu fostul procuror general al României, domnul Augustin Lazar, am făcut o reconstituire a evenimentelor de la Drenț, bazați pe informații confidențiale primite din ancheta polițienească. Nu am auzit de informația asta. Am până acum. avut fericirea să fiu prieten cu o serie de jurnaliști olandezi care au fost foarte empatici și mi-au oferit toate informațiile confidențiale pe care le-au primit. Am făcut o asemenea anchetă și, de asemenea, bazați pe informațiile rezultate din filmări de pe camerele de supraveghere și din declarațiile colegilor mei care au mers să demonteze expoziția. Colegi care au o experiență foarte importantă în ceea ce privește observarea tuturor detaliilor tehnice și de altă natură. Și am reconstituit, ca să zic așa, ceea ce s-a întâmplat acolo. Și ce ați aflat? Și am aflat că scenariul spargerii este unul foarte elaborat. Nu poate să fie realizat de către niște pungași. Sigur, cei 3 arestați și acuzați pentru furt sunt persoane care au un trecut penal și fapte violente În cazier. în cazierul lor. Au folosit armament, au amenințat persoane și așa mai departe. Au furat. Dar procurarea de
material explozibil care nu se găsește pe piață, desfășurarea furtului, viteza cu care au acționat, faptul că au supraviețuit unei explozii într-un spațiu care este, cât să vă spun, de 2 pe 3 metri și este adânc de 6 metri, deci ieșirea de urgență este adâncită. Muzeul din Drenț este un bunker acoperit de o mobilă de pământ. Și există diferențe de nivel între intrări și ieșiri. Deci, acolo, în acel spațiu închis, s-a produs o explozie care, în mod obișnuit, putea să rupă organele interne ale personajelor. Deci au fost instruiți, probabil, să stea într-un anume loc și într-o anume poziție, pentru ca impactul exploziei să fie mult mai redus. Ei au intrat în 4 labe în muzeu. N-au reușit să spargă decât partea de jos a ieșirii de urgență. Și de asemenea am constatat elemente, să zic așa, hilare la prima vedere. Șeful acestui grup de infractori, Douglas Chesley Vanderstedt. Douglas. Da, Douglas Chesley Vanderstedt. Da, cam așa ceva. 37 de ani, considerat creierul operațiunii. Am căutat un pic lucrurile astea pentru că mă așteptam să fiu un român în operațiune, într-un fel sau altul. Păi, vom ajunge și acolo, dar... El a fost cel care a plecat apoi cu artefactele, nici nu le-a spus celorlalți unde sunt. Pe filmări apare cu o geantă de sport în diagonală, în acea geantă, dar înainte de a pune coiful și brățările în geantă, s-a întâmplat ceva care putea să schimbe complet scenariul. El a lovit cu un baros vitrina în care se găsea coiful de la Coțofenești. Au lovit vitrina de 2 ori. A doua oară, ciocanul a rămas, barosul a rămas înfipt în geam. Și geamul a căzut spre el. Geamul acela avea 100 de kilograme. Dacă ar fi căzut peste el, nu i-ar fi fost bine și cu siguranță restul grupului s-ar fi retras. De asemenea, el și-au imaginat că acest coif este foarte greu. În realitate, el are vreo 745 de grame și a depus un efort uriaș, mare, ca să îl ridice, pur și simplu, ridicându-l, coiful a zburat peste umărul lui și a căzut. Aici intervine al doilea lucru. Dacă instalația de ceață artificială ar fi funcționat la parametrii necesari, coiful n-ar mai fi putut să fie găsit și nici n-ar fi putut să iasă din clădirea muzeului. Deci a fost o înșiruire de fapte pregătite și duse la bun sfârșit destul de eficient și în același timp o serie de deficiențe ale sistemului de securitate de la Drenț. O doză sănătoasă de noroc la hoții ăștia. Da, au avut o doză sănătoasă, după care au făcut toate prostiile posibile după aceea. Și, sigur... Sticla aia în care ziceați că a rămas barosul, totuși sticla aia trebuia să fie un pic mai rezistentă. Nu, sticla era rezistență, sticla nu s-a spart. Imaginați-vă că acea vitrină... Ce a căzut? N-a avut ramă metalică. Toate vitrinele care au avut ramă metalică au rezistat. Iată. N-a avut ramă. Deci, au fost unele slăbiciuni în toată povestea asta pe care cineva ori le-a intuit, ori le-a știut, ori a avut pur și simplu noroc. Da, ceva neconvențional. În general, toți care acționează neconvențional au din pornire o șansă suplimentară de succes. Trebuie să fii un pic nebun. Da, ai o viziune care să iasă din tipar, din tipic. Să fii creativ. Ei, mai avem așa pe Bernhard Zeman. Da, care și el a participat, deși neagă că... Exact. Omul neagă, dar i s-a găsit ADN-ul pe aceleași haine din geantă. Pe haină și pe geantă și i s-a găsit ADN-ul pe un ciocan. Exact. Și mai avem pe Ian B., care avea 20 de ani la momentul jafului și a colaborat, a cooperat cu autoritățile și de aceea se pare că o să scape mai ușor. Da, el a fost elementul care a spart tăcerea, pentru că aici intervine încă
un element care ne-a făcut să fim suspicioși. Deci din momentul în care au fost arestați, ei l-au luat în brațe pe Nu Vorbesc. Da. Și codul de procedură penală olandez permite unui inculpat să nu facă nicio declarație. Absolut niciuna. Deci erau pregătiți. Da. Inclusiv tânărul de 20 de ani, care până la urmă sigur a cedat și a început să vorbească. A cedat când au început să vină dovezile ADN, pentru că trăim în 2025-2026, polițiștii aveau acces la... În arhivă Exista ADN-ul pentru că mai făcuseră fapte unii dintre ei. violente. Deci numai pentru fapte violente ți se prelevează ADN-ul și este pus într-o arhivă generală. Deci ca să vă faceți o idee, așa, ADN-ul lui era pe una dintre rângile găsite în sala expoziției și a acceptat acordul, pentru că i s-au găsit ADN-ul acolo și l-a speriat cu viitorul. Da. Destul de ușor, nu? Și el se pare că era probabil cel mai aproape de acei faimoși hardliners. Surse olandeze spun că era un membru aspirant al clubului și așa voia el și el să intre în gașca aia de mafiot, să le zicem, hardliners. Da, aici este un aspect pe care poliția olandeză l-a anchetat. A fost ca să zic așa, o direcție de anchetă. Cel puțin din declarațiile oficiale, această direcție a dus la o fundătură. Nu s-a închis. Sau nu au dat publicității, pentru că mi-ați spus și mai devreme că nu prea au vrut să comunice. Nu, chiar deloc. Chiar deloc. Nu-i cam ciudat ca poliția să nu comunice? Pentru că ei se ocupau efectiv de paza muzeului. Poliția olandeză. Da, știu. Trebuia să se investigheze pe ei înșiși. Și trebuia să aibă în vedere și ceea ce se putea întâmpla în muzeu. O scurgere de informații. Eu am bănuit de la început că cineva din staful muzeului s-a scăpat într-un anume context și informația a ajuns mai departe. S-a scăpat destul de specific în legătură cu o ușă de evacuare de urgență aflată în subteran care trebuie explodată pentru a putea ajunge cu un baros lângă o bucată de sticlă de 100 de kilograme. Da. Sunt cam multe potriveli. Da, când privești retrospectiv, constați foarte multe elemente care se potrivesc, ca să zic așa, și care nu sunt de aruncat la gunoi. Ar trebui ca această anchetă să ducă și la găsirea, sigur, e foarte important să găsim obiectele, este esențial. Mai lipsește o brățară. Mai lipsește o brățară, numărul 13, despre care am să vă vorbesc puțin mai târziu. Și dar pe lângă recuperarea obiectelor, trebuie să stabilim adevărul, ce s-a întâmplat acolo, pentru că numai stabilind adevărul vom reuși să nu mai facem aceleași erori pe care le-am făcut până acum. Toată lumea, și muzeografii de la Drenț și noi, dar și alte muzee din Europa și din lume. Deci este de mare importanță aflarea adevărului. Nu mai este responsabilitatea dumneavoastră. Ați fost scos din ecuația asta. Și de aceea apreciez că vorbiți atât de deschis și sincere în legătură cu ce s-a întâmplat. Spuneți-mi cum vedeți dumneavoastră cu subiect și predicat. Ce s-a întâmplat efectiv acolo? Credeți că au fost mai mult de 3 oameni implicați decât cei 3 pe care îi vedem? Nu cred, și vă spun de ce. Ian B. a virat la câteva zile după furt suma de 14.500 de euro fratelui lui. Ian B. nu avea o sursă de venituri constantă. El încerca să devină pictor sau zugrav. Dar cred că pictorul să se facă Ian B. Deci această virare a unei sume importante. Prietenii mei ziariști olandezi au spus că nu e chiar
obișnuit ca cineva să vireze o asemenea sumă, mai ales dacă nu are o sursă de venit. Asta mă face să cred, împreună cu scenariul foarte elaborat de a interveni, mă face să cred că este un furt la comandă. Acești spărgători au trecut pe lângă obiecte de aur mult mai grele decât coiful și brățările. Era acolo o piesă, nu vreau să spun care avea aproape 2 kg și jumătate de aur. Iar și alte piese erau extrem de valoroase datorită valorilor artistice. N-au atras atenția. Au atras atenția niște obiecte care sunt foarte simbolice. Ele sunt legate de identitatea noastră culturală și națională. Coiful de la Poiana Coțofenești, care este unicat în lume. Și De ce este unicat acest coif? pentru că din toată seria, mai există coifuri de aur în lumea scitică, erau în muzeele ucrainene, nu mai știu dacă după invazia rusă în sudul și estul Ucrainei, aceste piese n-au ajuns cumva ca pradă de război în Rusia. Nu există niciun alt coif de aur care să aibă o asemenea reprezentare a ochilor apotropaici, ochi care apără purtătorul coifului de ochi și înspăimântă dușmanul în timpul luptei. În același timp, coiful era foarte interesant pentru că dovedea că la mijlocul secolului al V-lea înainte de Hristos, în zona aceasta centrală a Munteniei era o organizare politică și prestatală cu o elită războinică în stare să acumuleze aur. Aurul este străin, nu este din Muntenia. Este aur probabil de origine balcanică și răsăriteană. Nici măcar din Apuseni? Nici măcar din Apuseni. Nu este aurul. Deci înseamnă că este aur adus de la distanțe mari, ceea ce înseamnă legături cu alte imperii. Cu alte teritorii. Alte teritorii. Și, de asemenea, este foarte important pentru evoluția armamentului. El reproduce în metal un coif primitiv de piele care este acoperit cu ținte. Deci partea superioară este replica unui coif de piele pe care îl purtau nobilii înainte de a trece la coifurile de metal. De asemenea, ochii apar și pe coifurile grecești, pe anumite tipuri de coifuri grecești, de exemplu pe coifurile calcidice sau corintiene, ceea ce înseamnă că meșterii care au realizat coiful aveau ceva cunoștințe despre tehnica și reprezentările grecești. Deși este la mare distanță de coloniile grecești, 300-400 de kilometri sau peste 600 de kilometri de lumea grecească din sud. Acum 2500 de ani, la distanță atât de mare, este clar că exista civilizație aici. Da, o formă de civilizație exista și de organizare politică. Foarte puternică, pentru că o asemenea bogăție etalată nu venea decât dintr-o organizare stabilă și continuă, care avea rădăcini puternice. Ca sursă de venituri, de bogăție, era sarea. În apropiere este slănicul, cu izvoarele sărate și cu sare care ieșea la suprafață, și sarea a fost una din cele mai importante mărfuri ale teritoriului României pentru comerțul internațional. Oricât de mult am crede noi că suntem bogați în aur, de fapt teritoriul acesta este foarte bogat în sare. Și a fost de mii de ani, a fost o monedă de schimb. M-aș întoarce la hoți. Hoții, așadar, noastră credeți, dar aș vrea să formulați noastră ideea asta. Au acționat la pont, nu la oportunitate. Nu, este un furt la comandă cu informații foarte detaliate privind organizarea instituției în care era expoziția. Care în mod normal nu le-ar fi fost accesibil acestor trei. Da, chiar dacă
Pe site-ul Muzeului Drenț era planul clădirii, depistarea locului unde se găsește intrarea de evacuare nu este ușoară. Ea este în spatele muzeului, într-un parc, care este înconjurat de un canal și de un gard. Deci spațiul acela nu este public. Deci ei au știut, s-au dus exact la locul în care se găsea, repet, este adâncit. Nu-l observi din primul moment, trebuie să te apropii ca să vezi că acolo este ceva, sunt niște trepte care duc spre ușă. Imaginați-vă treaba aceasta noaptea și imaginați-vă că trebuie să treci peste un canal lat de peste 2 metri și jumătate și Într-un loc unde n-ai mai fost niciodată. și să ai fost niciodată și în care nu este accesibil, și să sară un gard și apoi Într-un loc cu senzori, într-un loc păzit de poliție. senzorii au semnalat și venirea mașinii și pașii pe care i-au făcut în jurul clădirii ca să meargă să sară gardul, după care au semnalat senzorii că se apropie de intrarea, ieșirea de serviciu, așa mai departe. Deci senzorii au intervenit. Apoi, în interior, alarma de fiecare dată a sunat cu un alt nivel de alarmă. Când s-a apropiat de coif la 1,5 metri, s-a declanșat alarma. Și a fost o alarmă și de incendiu. Deci explozia a declanșat alarma și de incendiu, nu numai alarma de securitate. E foarte complicat și greu să spui deschis ceea ce gândim cu toții în momentul ăsta, așa că o să spun că speculăm, da? Toată discuția asta este o speculație până la proba contrarie. Din păcate însă, aș întări ideea asta, toată investigația a fost făcută fix de oamenii care erau responsabili de pază. Și asta pune o problemă. Cred că ar trebui ca statul român să ceară o investigație independentă acolo. Da, cu siguranță. Au participat și 2 procurori români la această investigație. Nu cunoaștem, nu este publică concluzia lor. Dar sunt sigur că mai au încă de lucru pentru că lipsește o brățară. Și asta ne aduce la chestiunea comanditarului. Din ce citesc, din ce am reușit să aflu, una dintre brățările care este încă dată dispărută, nu a fost recuperată, ar fi în tranzit. Se speculează că ar fi în tranzit către comanditar. Îmi explicați un pic teoria asta și îmi spuneți cât de mult credeți în ea. Pe o scară de la 0 la 100. Nu cred că această bățară este în tranzit. Cred că această bățară este păstrată ca o garanție că judecătorul va accepta înțelegerea făcută dintre procurori și inculpați. Foarte interesant. A fost o înțelegere între Douglas Chesley și Ian B. pentru micșorarea pedepsei. Ei urmau să primească 6 ani. Nu este o pedeapsă foarte mare, dar sigur nu este plăcut să stai 6 ani în închisoare. Se pare că închisoarea din Drenț, neavând foarte mulți clienți, este o închisoare de modă veche. Am mai avut, apropo, am acoperit subiectul ăsta în podcastul Curiosity în Olanda și în Danemarca, se închid închisori pe bandă, că nu au clienți. Da. Asta e o problemă bună pe care să o ai. Deci, a fost un factor suplimentar. Toți s-au plâns de condițiile de detenție. Că a fost fric, că e mucegai, că... Mă rog. Ca la muzeu. Așa. Închisoare tip muzeu. Da. De asemenea, au fost extrem de afectați de faptul că fotografiile și numele lor au fost făcute publice. Ceea ce a dus la un oprobriu public împotriva zic ei, împotriva onoarei lor și a familiilor lor. Membrii familiei au fost foarte afectați, au fost ostracizați și asta i-a deranjat foarte tare.
Au încheiat o înțelegere în sensul în care dacă restituie piesele, și aici a fost foarte bine că au restituit coiful și cele 2 brățări, vor primi o reducere cu 30% a pedepsei, Pedepsei. la care s-a adăugat reducerea cu jumătate de an a pedepsei pentru că li s-a prezentat fotografia și numele în public. Vai, Doamne! Și pentru... Câtă civilizație! Da. Cât respect pentru hoț! Exact. Aici am constatat și eu pe piele proprie că hoții au mai multe drepturi decât victimele lor în justiția olandeză, dar și românească. Acum trebuie să fim corecți, că și la noi. Nu chiar acum, în perioada. De fapt, cred că aveți dreptate. Dar și criminalii au mai multe drepturi decât victimele și violatorii au mai multe drepturi decât victimele, dar nu mai zic de hoți. Ajută să fii politician la capitolul hoț. Dar asta e altă discuție, ne ducem prea departe. Haideți să revenim așadar, ca să ne apropiem un pic de finalul acestui subiect. Noastră ați spus că hoții au intrat în muzeu, nu s-au uitat la alte kilograme de aur, nu s-au uitat la Au mers direct, noaptea. Și atunci, dacă 3 olandezi s-au dus să fure un coif și 3 brățări dacice, care nu erau vecine, deci care nu erau vecini. vitrinele cu brățările erau pe altă latură. Nu Deci erau... a fost o comandă. Sigur. Și de unde a venit comanda, domnule Oberle? Aici m-ați încuiat. Haideți că există o teorie care... Există teorii, dar cel puțin partea olandeză, poliția olandeză și procuratura olandeză spune că nu au dovezi. Iar pe de altă parte... Pentru ce spunem aici? Nu există dovadă, există o speculație și există niște informații pe care și noastră le-ați auzit de la prietenii noastre jurnaliști. Le-am auzit, sigur că da. Care este scenariul de lucru? Scenariul este că acest furt la comandă a fost pregătit de către un personaj din România. Care se află unde? El însuși. Nu știu. Pot să spun eu? Sigur că da. Și dumneavoastră puteți să spuneți, știți cum e aia, că nu pot nici să afirm, nici să neg, nu? Da, da. Deci scenariul de lucru ar fi că s-ar fi dat comandă de undeva dintr-o închisoare din România, de la un personaj care așteaptă o negociere pentru scurtarea pedepsei. Da, aceasta este o ipoteză despre care a vorbit sau au analizat-o și polițiștii și procurorii olandezi și despre care m-au informat prietenii mei ziariști olandezi. Dar din discuțiile cu oameni din domeniu din România, se pare că această informație nu s-a materializat. Deci, ca să devină probă, ar trebui să avem mai multe elemente decât o simplă suspiciune. Cel mai probabil cine a dat comanda nu este încă arestat. Sau nu, de fapt, cel care a preluat comanda, cel care are informația asta și a dat comanda la cei 3, acela lipsește din ecuația asta. Deci de-aia când am spus mai devreme că avem prea puțini arestați în subiectul ăsta, pe speța asta nu avem toată echipa. Da, cu siguranță nici olandezii n-au mers până la capăt. L-au prins pe cel care a furat plăcile de matriculare ale mașinilor care au fost folosite pentru furt și a primit 40 de zile de muncă în folosul comunității. Deși este parte dintr-un jaf istoric. Istoric, care este unul din cele mai mari jafuri din Olanda și din Europa. Un jaf despre care a vorbit mass media mondială. Credeți că olandezii vor să bună, cum zicem noi pe aici, Batista pe țambal? Mi-e greu să cred. Nu, în acest moment n-am elemente ca să pot afirma. Dar vor să mulțumească pe toată lumea, să se facă o altă liniște pe subiect. Deci olandezii au pornit de la o ipoteză pe care am înțeles-o și eu mai târziu, colaborând în dosarul Aurul Dacic. Că este mai important să recuperăm obiectele furate, exportate ilegal, decât să avem oameni în închisoare pe care să-i și rănim
și să consumăm banul public. În cazul acesta, acesta a fost și obiectivul, ca să zic, anchetei olandeze, recuperarea pieselor. Guvernul olandez a depus toate eforturile, a fost o echipă uriașă care a lucrat, inclusiv serviciile secrete olandeze au fost implicate în acest caz, ceea ce este iarăși neobișnuit în practica judiciară. Sunt convins că au fost discuții până la cel mai înalt nivel pe subiectul ăsta. Da. Și e mare lucru că se rezolvă și mă bucur această abordare pentru că arată orientare către rezolvarea problemei. Iar dumneavoastră, pe parcursul carierei, ați fost implicat în recuperarea mai puțin de 11 brățări? 13. 13. 14, pardon. 14. 14 brățări dacice, multe dintre ele împreună cu procurorul Augustin Lazar. Da. Pe vremea când hăituirea hoților și vânzătorilor de artefacte încă nu era o chestie de interes major aici la noi. Da, așa este. Cam cât timp ați făcut chestia asta? Câți ani? 7 ani. 7 ani. De fapt, 7 ani implicat direct în echipă și după aceea, până în 2025, ultima brățară a fost recuperată în 2024. Am participat la... Pentru că știați că circulă pe piața neagră brățări dacice. Da. Și nu v-ați putut opri până nu le-ați recuperat pe toate de care știați. Așa este. Nu ne-am oprit și nu ne vom opri și nu se vor opri ca să mai recuperăm cel puțin 11 brățări despre care avem date. Care unde ar fi? Colecții private? Colecții private în Europa Occidentală. Cred că și una în Statele Unite. A fost scoasă la vânzare în 1999. Avem fotografii, avem greutate, avem toate elementele. Am discutat pe vremea când făceam parte din echipă, am fost cu domnul procuror Lazar în Statele Unite, am discutat cu oameni de la FBI pentru și de la Departamentul de Justiție al Statelor Unite pentru a obține informații despre cine a depus la vânzare brățara de la Christie's. Din păcate, până acum nu cred că avem aceste informații, dar sunt convins că autoritățile române, mai ales după ce s-a întâmplat la Drenț, vor fi mult mai sensibile în ceea ce privește patrimoniul românesc și recuperarea bunurilor care au fost furate, scoase ilegal din țară. Mai ales că avem o bucată mare de tezaur care nu este aici și după care suferim cu toții. Părem, unii dintre românii noștri de pe internet par împăcați cu ideea că tezaurul ăla este ca și pierdut. Eu nu sunt împăcat, ci sunt convins, puteți să țineți această înregistrare, că România își va recupera aurul și partea de tezaur cultural, că nu e vorba numai de aurul Băncii Naționale. Rușii au reținut și o parte din bunurile culturale. Cum ar fi faimoasa cloșcă cu pui de aur? Nu. Aia s-a restituit. S-a restituit? Da, s-a restituit. Au restituit. Ce artefacte importante sunt la Moscova? Că aurul în sine, hai să zicem că mai putem scoate din pământ, dar e vorba de istoria noastră. Ce pot să vă spun sigur, sunt medalii și monede, medalii de aur extrem de rare și monede. Aici i-am prins, ca să zic așa, pentru că am putut să compar ce era în colecția Academiei în 1916, în toamna lui 1916, și ce s-a întors de la Moscova în vara lui 1956. Și am constatat că o serie de piese nu s-au mai întors. Ele figurează în inventare și nu s-au mai întors. Singura explicație este că ele au fost reținute. De altfel, au și legături cu istoria Rusiei. Probabil că de aia le-au reținut, dar erau și foarte rare. Sigur, din păcate, noi nu avem un inventar complet al bunurilor care s-au trimis în Rusia, bunurile culturale. Haosul din toamna lui 1916, o toamnă catastrofală în istoria noastră, autoritățile au
acționat foarte nepregătite, ca să nu folosesc o altă expresie. Și-au strâns bunurile și le-au pus în lăzi și le-au trimis în Rusia, pur și simplu. Rușii au inventare. Deci rușii au inventare, rușii au avut evidența aurului băncii naționale, cel puțin până în anul 1924 putem să știm că tezaurul exista și eu cred că există și o sursă care prezintă faptul că în ajunul celui de-al doilea război mondial încă mai erau părți din tezaurul României care figurau în evidențele financiare ale Uniunii Sovietice. Aia rămâne o rană deschisă. Da, este cel mai important contecios istoric și politic între România și Rusia. Și păstrăm această rană deschisă pentru că nu e vorba încă o dată despre aur, e vorba despre istoria noastră. Și despre faptul că rușii au dat toate garanțiile că vor restitui bunurile. Deci, sunt semnături de predare-primire Le-ați și văzut? garanții politice. Le-ați văzut dumneavoastră? Sunt publicate. Dar dumneavoastră sunteți și specialist în numismatică. Da, dar mă interesează și soarta tezaurului istoric. Am făcut parte din grupul de lucru româno-rus pentru studierea problemei tezaurului și altor probleme istorice dintre cele două state. Și în ce stadiu mai suntem acolo? Că la nivel public, în afară de... De fapt, nu am auzit mai nimic. Da, Comisia nu funcționează de ani de zile. De ce? Partea rusă nu mai cooperează. De mulți ani. Înainte de conflictul din Ucraina. Încă dinainte. Înainte, da. Ultima întâlnire a fost la Moscova în 2017, da. Nu mă înșel. După Crimea. După Crimea, da. După Crimea. N-am participat, n-am putut să particip, că pregăteam o expoziție, dar au fost membri ai părții române ca să discute la Moscova despre tezaur, fără rezultat. Fără rezultat. Da. Este, practic... Neoficial. Nu este un instrument care să funcționeze. Care a fost până la urmă mesajul pe care l-au dat rușii, dincolo de declarațiile oficiale? Ce putem să citim printre rânduri este că nu veți vedea niciodată tezaurul. Dar eu nu cred în acest mesaj. Ei inventează că România în 1916 avea o uriașă datorie față de ruși și tezaurul a fost reținut în garanție. Ca o despăgubire pentru datoriile, pentru furniturile pe care Rusia le-a făcut armatei române în 1916, 1917. Ceea ce nu este adevărat. De asemenea, România ar trebui să solicite de la Rusia pagubele produse de retragerea intempestivă a armatei ruse de pe front și jaful și actele de violență pe care le-au săvârșit soldații ruși pe teritoriul României, Moldova respectiv. Părinții mei sunt de acolo și tata mea îmi spune din când în când povești despre retragerea rușilor de la părinții lui. Da, sunt... Am unele dintre ele înregistrate într-un interviu aici și te zbârlești când auzi. De ceva mai grotesc și mai grobian, greu de... Vă dau o simplă relatare. Există un loc în satul tatălui meu care se numește La Ruși. Știți de ce? Că acolo exploda rușii. Știți de ce au explodat rușii? Au mâncat oile. Și au mâncat până au crăpat. Da, eu am auzit... Este grotesc. Am auzit de faptul că spărgeau butoaiele ca să și beau vinul sau rachiul.
au jefuit pur și simplu populația locală pentru hrană, pentru bani, pentru bunuri. În același timp au vândut arme de la tunuri și până la revolvere pentru băutură și cai și așa mai departe. Da, dar mai păstrau câte o armă ca să-i poată amenința pe țărani să le ia animalul din bătătură. După care au venit sovromurile care au sărăcit țara asta, să dea un Google cine vrea. Da, Sovromul a fost o formă de cooperare în România a pus totul, de la resurse materiale până la Până și-am resurse fomentat umane populația. și beneficiile au fost luate de sovietici. Eu însumi am copilărit într-un oraș care a fost construit pentru exploatarea uraniului care mergea în URSS. Știți ce ar fi de râs dacă n-ar fi de plâns? Ca până la urmă uraniul ăla, de fapt nu, uraniul din Iran ar fi de la americani, de fapt. Să nu cumva să fi fost de la noi trecut prin Rusia, habar nu am. Știți că e o discuție cu cele 400 de kilograme de uraniu. În acest moment, cel mai plauzibil este ca uraniul acela să fi fost cumpărat de la uzbeci, din Uzbekistan sau din Niger. Ambele state, Având. mai ales Niger este un stat eșuat. Și e destul de ușor să cum. Și au zăcăminte uriașe de uraniu, practic. Discuție lungă acolo. Deci cu rușii, o mare rană deschisă și încă o dată, nu este vorba despre aur propriu-zis, deși este mai valoros ca niciodată zilele astea. Istoria ne arată iarăși că atunci când ne uităm în partea cealaltă, aurul începe să crească în valoare. Dar valoarea istorică a acestor artefacte, pe care Rasa le-a studiat toată cariera, rămâne importantă. Și acum, cu toții suntem curioși despre de ce e chestia asta mai valoroasă decât cealaltă. Că nu e vorba încă o dată despre gramele de aur, este vorba de ceea ce reprezintă. Da. Vedem în ultimii ani, mai ales în țara asta, crescând acest interes cel puțin declarativ, adică la modul general, cu toții am devenit foarte curioși în legătură cu moștenirea asta dacică. Unii dintre cei care au mai stat de vorbă îmi spun că acest curent suveranist care se uită inclusiv la lucrurile astea, caută o nouă regăsire, o nouă identitate care să se rănească din ceva mai vechi și mai valoros decât prezentul sau istoria imediată. Sau romanitatea. Sau chiar romanitatea. Pe de altă parte, manualul de manipulare rusesc spune că trebuie să îi pui pe oameni în permanență să-și caute rădăcini foarte vechi ca să le nege pe cele mai recente, astfel încât să-i poți dezrădăcina ușor la nevoie cu manipularea. O știți și pe asta, mă gândesc. Da, sigur. În care dintre variantele astea credeți? Suntem cu toții dintr-o dată foarte pasionați de daci, de getodaci, de traci, de orice care ne duce niște milenii în spate? Sau este o chestie construită pentru a putea fi folosită? După părerea mea, este un subiect construit, un aspect ideologic și politic, pentru că are și conotații politice, această căutare de a dovedi că te tragi dintr-o importantă civilizație străveche, că ești continuatorul și moștenitorul direct al ei și asta îți dă drepturi suplimentare față de alte populații care s-au așezat pe teritoriul tău sau față de alte popoare învecinate, mai mult sau mai puțin învecinate. În același timp este un fenomen care nu este specific doar României, de a căuta rădăcini istorice foarte vechi. Îl întâlnim, să vă spun, peste tot. În Bulgaria, înțeleg bine, vorbesc bulgărește și citesc. În Ungaria, de asemenea, stăpânesc limba maghiară și pot să citesc direct ce scriu. Îl întâlnește în Albania, îl întâlnește în Franța și în Spania. Deci există o tendință a societăților moderne de a
respinge identitatea istorică pentru a reveni la o identitate mitică. Din păcate, trebuie să vă spun că ne chemăm între noi români, adică romani, și limba pe care o vorbim este limba romanesca, adică limba romanilor. Mai mult decât această identitate, nu pot să găsesc un alt element care să arate cine sunt românii și cine s-au crezut românii că sunt în timpul istoriei, de la părăsirea Daciei până astăzi. Și modul în care au fost numiți de către vecinii lor este tot acela de romani. Fie că vorbim de slavi, fie că vorbim de popoarele turcice sau fino-ugrice, toți îi desemnau pe români cu același termen cu care îi desemnau pe romani și pe italieni, de exemplu. Deci, în același timp, aș vrea să vă atrag atenția că în ideologia regională a existat aceeași tendință de a respinge romanitatea și de a reveni la rădăcinile dacice. Pentru ei, țăranul român este moștenitorul direct al dacilor și inconștientul dacic, partea mitică, partea care fabulează, este moștenită, ca să zic așa, din mitologia și din civilizația dacică, iar raționalitatea pe care o resping vine din lumea romană. Era o teorie foarte elaborată, dar în același timp, reducând-o la trei simple, ca să zic așa, țăranul este baza societății românești și el moștenește direct tradițiile dacice. Deci, România și ortodoxismul țăranului sunt elemente identitare care îi leagă pe români atât de lumea dacică, cât și de această lume ortodoxă care respinge Occidentul. Ortodoxia era văzută ca o ideologie, ca o religie antioccidentală în perioada interbelică și probabil și înainte. Și acum. Și acum, din păcate. E folosită inclusiv de toată narațiunea asta rusească antioccidentală, nu? Da, eu însumi am fost martor la discuții în Bulgaria despre frățietatea ortodoxă. Deci colegi de-ai mei care spuneau, voi românii sunteți ortodoxi. Deci ar trebui să fiți și voi parte a acestei cum să vă spun, Panslavismul ăsta, nu? uniuni politico-culturale religioase pan-ortodoxe. Cu toate astea, dacii nu erau creștini, că n-aveau cum. Nu erau creștini, erau politeiști. Politeiști, haideți să explicăm asta în limba română. Aveau mai mulți zei. Mai mulți zei. Este suficient să vezi sanctuarul de la Sarmisegetuza și acolo sunt mai multe temple pentru mai mulți zei. Deci, pe de-o parte, ne revendicăm această obârșie țărănească dacică, dar în același timp trebuie să fim și ortodoxi, să păstrăm calea dreaptă a creștinătății. Exact. E o contradicție în termeni. Da, fără îndoială, dar cei care receptează cu ușurință aceste mesaje au un discernământ limitat. Sunt de obicei oameni cu un nivel cultural foarte redus sau cu capacitatea de a gândi critic foarte redus. Sunt și intelectuali care cred în asemenea lucruri. Ne-ați spus mai devreme despre frăția aceea, pentru că, pe de altă parte, dacă suntem onești și ne uităm la vecinii noștri bulgari, sămănăm cu ei și ei cu noi. Da, suntem făcuți din aceleași elemente, doar în proporții diferite. Și bulgarii învață româna foarte rapid, pentru că forma de a gândi este aproape identică în limbă și noi, dacă ne străduim, învățăm bulgărește destul de repede. Nu mai zic de sutele de, poate miile de cuvinte
identice sau asemănătoare din română și bulgară. În România au fost în contact cu un grup de slavi care s-a deplasat în Balcani și care a dat naștere bulgarilor. Să vedeți ce repede înveți bulgara când ești în arest. Că nu voia traducătorul ăla să-mi zică când am fost eu arestat acolo, poveste veche. Cu toate astea, așadar, suntem mai asemănători decât suntem diferiți și cu bulgarii, la fel și cu ceilalți vecini ai noștri. Nu știu cu ungurii cum suntem. Din punct de vedere genetic, populația din Transilvania seamănă cu cea din Europa Centrală și ungurii, din punct de vedere genetic, seamănă cu vecinii lor de la vest și de la est și de la nord. Deci moștenim o zestre comună. După cum românii de la sud și est de Carpați se leagă genetic de vecinii lor. Ar fi distractiv la un moment dat să facem o hartă genetică. Da, ar fi un proiect important. Nu-i așa? Mă fascinează. Pentru că eu cred că dacă am face o hartă genetică și am suprapune pe harta geografică, am avea niște surprize foarte interesante. Da, în același timp suntem purtătorii de lucruri extrem de vechi. În genele noastre este o istorie întreagă. Fiecare contemporan se leagă de o persoană care a venit în Europa acum vreo 45.000 de ani. Și la rândul ei, acea persoană venea din Asia și la rândul ei, acea persoană venea din Africa. Deci, toți care suntem aici, 8 miliarde de oameni, în Europa sunt 500 de milioane, avem legături cu cei care au venit acum 45.000 de ani. Și După apoi, o mare glaciațiune care nu prea mai a lăsat prea multă viață pe aici. da, și în același timp suntem urmașii celor care au venit din Asia mică, ca agricultori în urmă cu 7-8 mii de ani și care au ajuns până în Anglia, venind pe uscat sau pe mare, și suntem mai ales urmașii unui grup de populații care au trăit în Ucraina și în sudul Rusiei acum 5.000 de ani și care au pornit spre vest, nu se știe din ce motive, și a căror limbă o vorbim. Aproape toți europenii vorbesc limbile acelor populații, indo-europenilor, cu excepția ungurilor, turcilor, laponilor, bascilor, toți europenii vorbesc limbi indo-europene. Din mai multe grupuri, mai multe familii. Viața, în general, s-a cam așezat pe lângă apă și a avut nevoie de condiții decente de temperatură. Mai mult de jumătate din civilizația umană este lângă o apă. Atunci, probabil că acolo a fost o zonă fertilă în care s-a făcut un pic de agricultură, aparent în siturile acelea arheologice foarte frumoase din Turcia, s-a descoperit civilizații chiar mai vechi de 12.000 de ani. Da. Primii sedentari, ca să zic așa, și primii constructori de monumente realmente uluitoare. Deplasau blocuri de piatră de 12-15 tone. Fantastică povestea aia de acolo. Știți, e o vorbă, credința mută în munții. Aici se dovedește că este adevărată. Da. Și în spațiul dacic. Sarmisegetuza și fortificațiile din jur sunt terasate. Deci acolo s-a depus o muncă uriașă. Sunt sute de mii de metri cub, milioane de metri cub de pământ și piatră care au fost deplasate pentru construcția teraselor. E clar că s-au lucrat niște generații acolo. Da, și pentru un obiectiv care nu era numai politic. Cu siguranță Și factorul religios, Muntele Sfânt, i-a determinat să facă un asemenea efort. La Sarmisegetuza până și piatra este adusă din altă parte, pentru că piatra locală nu poate fi folosită pentru construcții. Ce vedem în sanctuar sunt pietre aduse de la 40-50 de kilometri și, de exemplu, este altarul acela mare circular, altarul zis solar, care are vreo 12 tone. Cine a fost la Sarmisegetuza știe cât ai de urcat până ajungi în zonă. Fantastic. Da. Fascinația asta, totuși, pentru civilizația dacă nu vă lipsește.
dar sunteți realiste în legătură cu ea și sunteți, până la urmă, unul dintre artizanii acestei expoziții care a mers încă o dată prin câte țări? Mai știți? Da, a fost Dacia Ultima Frontieră, apropo, da? pentru că am legat civilizația dacică de civilizația romană și de moștenirea ei. Repet, încă o dată, românii se numesc pe ei într-un termen care vine de la cuvântul latin romanus, care a evoluat odată cu vorbirea de-a lungul celor 2000 de ani și acest popor este numit și de străini cu care am venit în contact în Evul Mediu, tot cu un termen echivalent pentru romani. Deci, nu poți să vorbești despre români numai căutând rădăcini dacice, ci vezi importanța rădăcinilor romane, mai ales repercursiunile culturale, lingvistice ale stăpânirii romane. Ce vreți să ne spuneți este că civilizația dacică de aici, combinată până la urmă, nu, cu ce a adus Imperiul Roman, pentru că ce am reușit să înțeleg din istorie, imperiile nu se extind militar, ele se extind prima dată tehnologic, cultural, economic. Și abia după aceea vin bocanci, ca să zic așa, în cazul ăsta sandalele. Așa a fost. Nu? Așa a fost. Toate marile imperii și marile civilizații s-au răspândit, să găsesc un termen potrivit în limba română, au radiat în teritoriile învecinate. Deci au creat bazele pentru o eventuală anexiune. Pentru că oamenii sunt atrași de progres, de o formă de civilizație mai interesantă, mai prosperă, la fel cum civilizația americană a reușit să radieze. Da, ne place sau nu ne place. Suntem profund afectați de civilizația americană, după cum strămoșii noștri de la 1800 au absorbit cu o viteză uluitoare civilizația occidentală. Mai ales spre cea franceză, până și revoluțiile noastre, nu? Au fost coapte. Ecouri ale revoluțiilor din Occident. Avem foarte puține chestii, să zicem așa, crescute local, dar ne agățăm încă o dată, mulți dintre ai noștri, de aceste idee cum că, de fapt, nu adevărata esență, înțelepciune, habar nu am cum să-i spun, a Imperiului Roman, ar fi fost generată cumva în acest teritoriu de getodaci. Chiar pe noastră v-am auzit povestind despre porțiuni din armata romană în care au fost integrați dacii cu faimoasele lor arme caracteristice. Dar cât de important a fost până la urmă penetrarea și în sens invers a Imperiului și a civilizației romane dinspre daci? Ce aduceau dacii așa de valoros în ecuația asta, încât să validăm măcar parțial ce zic oamenii ăștia care spun că dacii erau mai importanți și că limba lor, de fapt, ați auzit asta, nu? Că, de fapt, limba vorbită ar fi fost inventată aici, în Imperiul Roman. Romanii au avut o politică extrem de pragmatică față de populațiile supuse sau învecinate cu care au interacționat. Au integrat în armată populații străine sau supuse, care aveau o mare tradiție războinică, care erau obișnuiți să se supună ierarhic unor conducători și care foloseau tehnici de luptă pe care legiunile străine nu le practicau. De exemplu, arcași, prăștiași și, în cazul dacilor, arma lor tradițională era o sabie curbă, extrem de eficientă, care lovea capul și care era făcută dintr-un oțel care putea să taie coiful și să spindece mai departe un corp uman.
Deci, romanii au beneficiat de această tradiție și tehnică specifică de luptă a dacilor, care nu exista în armata romană. Armata romană se baza pe aruncarea pilumului, o suliță scurtă, de în bună parte din fier, care trecea și prin scuturi și după aia mergeau legionarii în ordine cu Falange. spadă foarte scurtă, 60 de centimetri. Deci luptă corp la corp. Arcașii sunt aduși din Orient, din Siria, din Cipru, din Asia Mică. Proștiașii vin din insulele Baleare, care furnizau contingente de luptători cu această armă neobișnuită și foarte ieftină. Trupe de germanici din zona Olandei actuale și Belgiei actuale luptă cu ciomege de lemn și cu dezveliți până la brâu și la aceste contingente se adaugă contingente de cavalerie și infanterie tracică, de asemenea o populație foarte războinică, daci care luptă cu armele lor sau triburi de munteni din Spania, care de asemenea sunt celebri pentru dârzenia și rezistența lor fizică și psihică, pentru că un război este întotdeauna însoțit de un stres psihic foarte mare. De traumă. Sau maurii nord-africani care sunt călăreți, care călăresc fără fruct și fără șa și care, în cazul Sarmisegetului, au trecut munții și au apărut în apropierea Sarmisegetului pe neașteptate și au determinat înfrângerea Daciei în primul război dacic. Deci, aceste contingente luptă cu tipurile lor tradiționale și sunt partea armatei romane. Pe de altă parte, recrutarea în armată a bărbaților din elită slăbește populația locală de posibilitatea de a se organiza. În timpul războiilor dintre daci și romani, o parte din elită este pur și simplu ucisă în bătaie, în luptă, și apoi începe drenajul, pentru că chiar de la primul război dacic, o parte din prizonieri sunt integrați în armata romană și trimiși în Egipt sau trimiși în Asia Mică, foarte departe, sau în Africa de Nord, sau în Britania, sau în Germania, foarte departe. Și în Dacia sunt aduse. Aici este rădăcina acelor afirmații, cum că dacii ar fi exportat înțelepciune, tehnologie, limbă de aici. Au fost efectiv preluați de romani și împrăștiați prin imperiu. Da, dar scuzați-mă, dacii din Egipt scriu în limba greacă. Au învățat grecește în câțiva ani. Scriu în limba greacă. Și aici vine o problemă că de pe urma dacilor nu prea avem biblioteci. Da, avem probabil câteva sute de cuvinte, peste 200 de cuvinte folosite cotidian, din care o parte sunt arhaisme și nu mai sau nu sunt înțelese de majoritatea populației. În același timp avem un număr de nume de persoane sau nume de locuri și de ape, care sunt clar nu sunt de origine latină, nu sunt slave, nu sunt germanice, nu sunt turcice, deci cu siguranță sunt mai vechi de cucerirea romană. Poate unele pot să fie și mai vechi, din epoca bronzului, dar fără îndoială ele au fost transmise, de exemplu numele de ape. Aici este posibil ca dacii la rândul lor să fi preluat denumiri mai vechi ale primilor indo-europeni, dar numele a fost transmis mai departe prin intermediul dacic. Romanii, când au venit aici, au numit Aluta, Oltul, Samus, Someș și așa mai departe, cu denumiri luate de la populația locală. Și nume de orașe, toate orașele importante
au nume dacice, Sarmisegetuza, Napoca, Cotaisa, Corolisum, nu mai zic de așezări mai mici. Mhm. Dar ele sunt romane. Deci, așezările sunt romane. Numele este mai vechi, preluat de la populația locală. Mi este clar că ceea ce vedem noi acum este încă un strat pus peste alt strat și de desubt mai sunt foarte multe straturi. Este ca în faimoasa poveste cu țestoasele, știi? Care Da. sunt țestoase până jos. Dar vrem să vă mai spun ceva. O observație pe care la care am ajuns urmărind de ce în anumite momente și anumite popoare sau grupuri din aceste popoare încearcă să-și găsească rădăcini foarte vechi. De obicei este un fenomen legat de națiuni care s-au constituit târziu, a căror state n-au înglobat toată întreaga națiune, de exemplu, în cazul nostru, o parte din România, din Balcani, nu i-am putut integra în statul național, după cum Basarabia a fost integrată doar 22 de ani, apoi pierdută. În cazul albanezilor, o parte din albanezi trăiau în Kosovo, în alt stat, Iugoslavia. În cazul bulgarilor, o parte din vorbitorii de limbă bulgară trăiau în Macedonia sau în Grecia de Nord sau în Turcia europeană și statele naționale n-au putut să-i cuprindă pe toți. Dar Acest fenomen este rezultatul unei deziluzii și a unui sentiment de frustrare a națiunilor recent construite și care încearcă și pe această cale să dovedească că ele sunt foarte vechi. Școala ardeleană, de exemplu, care considera că românii sunt urmașii puri ai romanilor din Dacia, nu acceptau rădăcinile dacice și foloseau originea romană ca un act de noblețe și în același timp un certificat care atestă vechimea românilor și dreptul lor de a avea o situație egală cu celelalte populații. am avut șansa să vizitez recent Apșa, Slatina. Vă sună cunoscând numele astea? Da, sigur. Pentru mulți români poate s-ar putea să le audă prima dată. De Slatina poate am mai auzit, dar n-ați auzit de Slatina din Ucraina. Da. Și Apșa de jos. Da. Și mai sunt câteva comunități acolo. Știți care este procentul de români în teritoriul ăla? 95%. Da. Și teritoriul respectiv de care vorbesc din Maramureșul istoric, da. nu a făcut niciodată parte din România. Iarăși este o chestie un pic ciudată, că noi ne plângem într-adevăr că, exact cum spuneați asta, popoare, națiuni, să le zicem mai tinere, nu? Țări care nu au reușit să-și înglobeze toate etniile sub aceeași pălărie, e bine, s-ar putea să trezești că găsești de-ai noștri în niște comunități foarte inimoase, foarte românești, cu Mihai Eminescu pictat pe clădire în Ucraina. Da. Dansuri tradiționale românești, care vorbesc cu mândrie limba română. Și de multe ori o limbă care este arhaică, inclusiv mulți basarabeni, dacă analizezi din punct de vedere lingvistic felul în care vorbesc, mai ales oameni de la țară, nu mă refer la intelectuali, vorbesc o limbă istorică, care cu elemente, în cazul maramureșenilor, medievale, pot zice. Cu toate astea, am avut senzația în Apșa că dansurile maramureșene sunt, să fie iertat, mai frumoase și mai autentice acum acolo, pentru că cumva sunt protejate într-o comunitate conservatoare decât în Maramureșul românesc. Da. În Maramureșul românesc, modernitatea și, ca să zic așa, politica de
uniformizare practicată în vremea comunismului. Folclorul devine ceva nu comercial, dar oricum Exotic. exotic și în același timp trebuie să fie controlat, trebuie să fie uniformizat. Atunci Standardizat. standardizat, exact. Și cu o limbă vorbită corect gramatical. Da, Toți cântăreții de muzică populară în timpul comunismului nu prea aveau accent. da, și televiziunea a făcut ca Exact. în ultimii 60 de ani limba vorbită să fie din ce în ce mai standardizată. Dacă prima limbă românească standard a pornit de la textele lui Coresi, de la dialectul care se vorbea în sudul Transilvaniei și nordul Munteniei, astăzi putem spune că avem standardul televiziunii române și a radioului, care face ca diferențele de accent sau de vocabular locale să se piardă. Acum câțiva ani când mergeam la Iași, îmi dădeam seama. Acum când mergi la Iași, în centru, o să-ți ia un pic să-ți dai seama dacă se vorbește sau nu cu accent. Începe să dispară accentul din marile orașe, inclusiv în regiunile acestea. Și mă întorc la argumentul nostru de mai devreme. Spuneți că, practic, această strădania noastră să căutăm rădăcini foarte adânci vine ca un răspuns la niște țări care... niște frustrări. În unele cazuri. Frustrările astea, nu credeți că au fost create de granițe, de fapt? Și că în realitate ele nu existau înainte, astfel de frustrări, popoarele, înainte să apară pașaportul, nu aveau genul acesta de frustrări atât de des? Mi-e foarte greu să dau un răspuns pentru că nu avem documente, izvoare care să vorbească despre acest lucru. Dar gândiți Moldovenii lui Ștefan cel Mare îi considerau pe munteni ca niște dușmani, după cum muntenii au devastat sudul Moldovei în la început secolul al XVI-lea. Foarte târziu a apărut această idee, în secolul XVII, o vedem la cronicarii moldoveni care vorbesc despre faptul că toți românii se trag de la râm și vorbesc cu aceeași limbă, iar în secolul al XVIII-lea boierii din Muntenia primesc drept de cetățenie, ca să zic așa, Moldova și invers, foarte simplu, pentru că sunt considerați ca parte a aceluiași popor. Iar la 1848, pardon, atunci era deja clară ideea că trebuie să se constituie un stat național român care să înglobeze vechea Dacie, în ceea ce credeau pașoptiștii că fusese vechea Dacie, adică de la Nistru până la Tisa și Dunărea la sud. La ce argument vreau să ajung? Și probabil nu o să sunteți mult mai bun să răspundeți la întrebarea asta. Dacă un moldovean pleca, să zicem, nu știu, din Cernăuți și cobora în Basarabia, Moldova, apoi ajungea în cele în urmă la București. De la București se gândea că ar putea să mai meargă și până la Sofia. De acolo să o ia către Atena, dacă asta avea el în minte, să vadă lumea. De câte ori ar fi fost oprit de un polițist de frontieră care să-i ceară o dovadă că el e el? Să știți că și în Evul Mediu exista controlul mișcării populației la frontieră. Existau așa zisele posade. Posada este un loc autorizat de trecere, fie printr-un defileu, nu poți să treci peste tot munții. În cele mai multe cazuri treceai... Știm asta de la Posada. Știm de la Posada. Dar posadnicii erau comunități de țărani liberi care nu plăteau impozite, dar trebuiau să păzească frontiera. Și ei îi controlau pe toți cei care treceau frontiera. Îi prindeau pe robii fugiți, și îi trimiteau stăpânirii, îi prindeau pe criminalii care încercau să fugă. Avem
elemente în documente despre aceste fapte. Încercau să combată contrabanda, pentru că și atunci una din resursele importante ale statului erau veniturile rezultate din taxe comerciale și erau primii apărători în caz de invazie. Ok, dar cum făcea un locuitor al unei provincii istorice să ajungă în altă provincie? Cum trecea prin posada asta? Nu știu dacă aveau alte documente. Că nu prea aveau, aici, că nici nu scriau. Cine să le citească? Cred că ea din posadă de acolo, nici ei erau nici analfabeti. popii, multă vreme preoții n-au știut să scrie și să citească. Învățau liturghia pe din afară. Iată. Deci, de-aia mi se pare că... Dar fugeau sate întregi. Aici sate întregi fugeau, de exemplu, treceau Dunărea în Bulgaria, în Imperiul Otoman. Pentru că acolo taxarea, presiunea fiscală era mai mică decât în țările române. După cum sunt sate din Moldova care se cheamă Munteni, Olteni sau Greci, și în cazul grecilor, un sat de lângă Suceava, am găsit un document polonez din 1442, care spune că locuitorii sunt greci, veniți probabil aduși din zona cetății albe, Moncastro, care a fost un centru și de grecitate medievală pe teritoriul Moldovei. După cum avem moldoveni în Muntenia și mai ales transilvanenii. Transilvanenii au venit Transilvania era cea mai populată provincie și din... Voluntari. Localitatea Voluntari a fost fondată de voluntari care au rămas după război de independență. După războiul de independență. Sau în Corbeanca avem satul Tamaș. Tamaș nu avem în limba română, avem în limba maghiară. Deci... Dar foarte adesea ardelenii au nume sau porecle care vin din limba maghiară. Pentru că... Suciu, de exemplu, cu Suci, este țesător în... da. Acum, Covaci, Fieraru. Eu sunt dintr-o familie de moldoveni aciuați în Brașov și trebuie să recunosc că în liceu am avut cel puțin o prietenă, cel puțin pe jumătate unguroaică. Cred că era inevitabil. Da. Adică amestecul acesta de popoare, și nici pentru mine nu pot să garantez că dacă părinții mei sunt moldoveni, sunt moldoveni. Dacă facem o analiză genetică, cu siguranță vedem cam cine este noi și de unde au venit. M-aș distra maxim să fac harta aia genetică. Da. Ar fi foarte distractiv. Cred că am vedea așa, ca la părțile alea de vânturi, cred că am vedea așa curenți care curg cu semnătură genetică. Știți că am mai povestit de chestia asta, la un moment dat se făcuse un astfel de mic studiu genetic pe hooligans din Marea Britanie. Aia care urlau cel mai tare împotriva polonezilor. Și le-a luat și le-a făcut semnătura genetică. Și ce credeți că au găsit în bagajul lor genetic? Ce aveau în majoritate? Polonez. Așa istoric, de exemplu, scoțienii care erau celți au fost cei mai mari dușmani ai irlandezilor, care la rândul lor erau celți. Colonizarea din Irlanda de Nord, făcută de Cromwell, este bazată în mare parte pe scoțieni. Deci, cei care sunt dușmanii irlandezilor sunt scoțieni care la rândul lor aveau o rădăcină celtică. Știți, acum o să zic o vorbă urâtă. Nu te urăște nimeni mai bine decât cineva care te cunoaște. Da, sau vărul sau ruda. Exact. Dar despre celți am auzit că ar fi ajuns până în Dacia. Da, au venit în număr mare. Au venit ei sau ne-am dus noi peste ei, noi dacii? Nu, au venit ei. Deci pentru că eu am mai auzit la televizor niște interviuri în care mi s-a spus că ne-am dus noi acolo. Nu. Arheologia dovedește foarte clar cum grupurile celtice trec munții Alpi în nordul Italiei, vin de-a lungul Dunării din sudul Germaniei pe teritoriul Austriei actuale
Ungaria actuală și pătrund în Transilvania de-a lungul apelor Someșului, Mureșului și alte grupuri celtice coboară pe Dunăre și apoi trec prin Balcani și devastează Grecia sau ajung în Asia Mică. Ankara, în zona Ankara, în secolul al III-lea, era un regat celtic care a păstrat limba celților cel puțin până în secolul al I-II după Hristos. Sfântul Paul are o epistolă către galatieni. Acei celți se chemau Gali, Galatia era țara lor și creștinii încearcă să-i aducă să se convertească folosind limba lor maternă, celtică. Deci înseamnă că avem și ceva celt în noi aici. Păi cred că acel element central european care îl întâlnim genetic în Transilvania, în Ungaria și mai departe, în bună măsură este probabil moștenirea acestui strat celtic. Dar daci fără celți nu ar fi existat. Celții probabil că i-au împins pe daci în regiunile mai înalte și au dat un aspect caracteristic civilizației dacice ca una adaptată regiunilor muntoase. În antichitate puține popoare au trăit în munți pentru că viața este foarte grea acolo. Resurse puține, climă foarte aspră și din acest motiv munții și mlaștinile sau țărmul mării au fost ocupate ultimele. Exact ce vă spuneam, ce vorbeam mai devreme. Umanitatea, mai mult de jumătate din umanitate este în continuare lângă ape, deși avem infrastructură, dar ai nevoie de vecinătatea apei, nu? Vreau să vă spun că atunci când făceam periegheze, cercetări de suprafață, ca arheolog, căutând așezări, în primul rând ne orientam după existența apei și după existența unor promontorii nu foarte înalte, ca un fel de picioare de plai, ca să zic așa, care erau locurile favorite ale populațiilor din preistorie și chiar din perioadele istorice. Deci se așezau lângă o apă, lângă un izvor și pe un teren ceva mai înalt. Un teren care este ferit de inundații și care îți permite să vezi mai departe dacă apare un dușman și în același timp îți permite să te retragi. Da. Dacă ar trebui să-mi dați un răspuns simplu ca pentru copii, teritoriul acesta al cui este, din punct de vedere istoric? Știu că e o întrebare prea simplă, dar dacă toți ne căutăm acele rădăcini și vrem să punem piciorul acolo, să zicem că ai noștri au fost aici, cine sunt, care este populația care are, mi-e și greu să găsesc cuvintele de genul să aibă un drept de paternitate asupra acestui teritoriu, mai mare decât oricare alta. Dintre toate cele care s-au aventurat pe aici, doar în ultimii 45.000 de ani, că sunt șanse mari din ultimele cercetări pe care le mai auzim, ca înainte de glaciațiunea aia, să mai fi fost... Neandertalienii au locuit pe teritoriul României. Sunt destul de multe descoperiri. Deci, la origine, teritoriul ăsta a fost ocupat mai mult timp de neandertalieni decât de daci? Cu siguranță. Neandertalienii au trăit cel puțin 300.000 de ani. Credeți că mai trăiesc printre noi? Da. Că se spune despre neandertalieni că sunt cam proști. Nu e adevărat. Nu? Nu. Sunt verii noștri. Relațiile sexuale dintre bărbați neandertalieni și femei din tipul omului modern. Noi suntem oameni moderni. Dădeau naștere la urmași fertili și toți europenii și toți asiaticii au 1, 2 până la 4% gene neandertaliene care le-au permis strămoșilor noștri să se adapteze la
frig, neandertalienii au trăit într-o perioadă extrem de rece, mai multe glaciațiuni și să treacă peste anume boli, în același timp determinând anumite gene care se vulnerabilizează și la rândul lor poți să te îmbolnăvești, de exemplu, de depresie sau tuberculoză, care sunt moștenire din această populație. Dar în acest moment, adică în perioada istorică din secolul al XIV-lea, de când există state medievale românești, teritoriul este românesc. Sigur că în Transilvania, care a fost cucerită de maghiari, pe lângă români care până la sfârșitul secolului al XIII-lea au avut statutul egal cu celelalte populații și obligații egale cu celelalte populații. După aceea, când au venit dinastia franceză de Anjou din Sicilia, din sudul Italiei, ortodoxii încep să fie persecutați și considerați un grup de categoria a doua, iar din Unio Trium Nationem, din secolul al XV-lea, numai ungurii, sașii și secuii sunt considerați cetățeni și ungurii și românii sunt tolerați și religia lor este tolerată. La fel, prin edictul de toleranță al lui Ioan Sigismund din 1567, celelalte denominații creștine, luteranii și calvinii sau unitarienii, sunt religii acceptate, în timp ce în continuare ortodoxia nu este acceptată până în secolul al XVIII-lea. În timpul reformelor lui Iosif al II-lea, românii încep să capete drepturi și se pot așeza, de exemplu, în orașe. În multe orașe din Evul Mediu nu se puteau așeza de multe ori nici ungurii, ci numai germanii. Până în secolul 20, românii erau minoritari în orașele mari. Da, chiar și la primul război, Chiar și la primul primul război mondial, orașele din Transilvania au o coloratură Și nu numai. specifică. Și nu numai. Și în Basarabia, de asemenea. România era rurală și vechiul regat era eminamente rural, ca să folosesc o terminologie locală. Deci, să ne întoarcem înapoi. Deci, de la statele feudale românești, teritoriul le aparține și îl apără, l-au extins moldovenii, de exemplu, până la Nistru. Părți din Dobrogea, probabil, de asemenea, au fost anexate țării românești sau Moldovei în secolele 14-15, înainte de cucerirea otomană. Și după primul război mondial, constatându-se că românii reprezintă majoritatea în Transilvania, actele lor actul de unire de la Alba Iulia a fost considerat ca un referendum al majorității populației pentru unirea cu România. Deci, și în acest caz, au fost considerate teritorii românești, sigur, cu coloratura specifică dată de o istorie de 1000 de ani, în care o bună parte din evoluție a fost sub stăpânire străină. Sub stăpânire, inferiori, minoritari și cu toate acestea au ajuns să controleze teritoriul. S-a întâmplat chestia asta, că nu s-a întâmplat militar. S-a întâmplat cumva prin demografie? Prin fertilitate? Erau românii mai fertili? În general, Pentru că eu cred că s-ar putea să fie o lecție de învățat aici din această... da. Uitați-vă la Kosovo. Dacă vreți ceva care este sub ochii noștri. În Kosovo,
vezi de la 1680-90, majoritatea sârbă este înlocuită de albanezi. Sârbii pleacă în teritoriile habsburgice, în Banat, în Voievodina, și albanezii devin treptat majoritari în această provincie. Ultimul iont pe care l-au primit sârbii a fost în timpul ocupației italiene din 1941-1944, când sârbii au fost goniți din Kosovo și sub Tito nu li s-a mai permis să se întoarcă. Au rămas o minoritate extrem de fragilă. Putem spune că ce au pățit sârbii cu albanezii în Kosovo au pățit în anumite bucăți mari din Transilvania ungurii și sașii cu românii? Nu neapărat, pentru că nu a fost manifestată o violență. Nu prin violență, pur și simplu prin declin demografic și înlocuire demografică. Înlocuirea demografică s-a produs mai ales după al doilea război mondial, când a fost politica comunistă de uniformizare economică și, sigur, și etnică. Înainte de asta, duceți-mă un pic mai în spate. Înainte de al doilea război mondial, nu. Deci, sigur, s-au trimis funcționari, armată, poliție, jandarmi, dar ei nu reprezentau majoritatea. N-au venit grupuri de țărani din Oltenia care să fie colonizați în Transilvania, cum s-a întâmplat în Dobrogea și mai ales în Cadrilater sau moldoveni. Dar românii care trăiau deja în Transilvania, cum au început ei să devină mai relevanți în teritoriile alea, în condițiile în care, încă o dată, sute de ani, nu? Regulile veneau de la Viena, de la Budapesta, din alte locuri decât de acolo. Românii în 1918 reprezentau cel mai important grup etnic, dar nu ajungeau la 60%. Exact. Și în niciun caz, încă o dată, în marile orașe. Și în orașe, în genere, și mari și mici, puține orașe erau românești, de exemplu Blajul, centrul cultului greco-catolic. Alba Iulia, de asemenea, era un oraș cu o populație românească importantă. Schimbarea s-a produs, repet, după al doilea război mondial, când au venit transilvaneni, au mers, cum a fost tatăl meu, să lucreze în Dobrogea. Și Tatăl nostru plecând din Timișoara. da, nu, plecând de la Arad. De la Arad. De la Arad, la vremea respectivă, străbunicul meu a mers acolo. Moldoveni aduși în Transilvania. Când eram copil la Ștei, am văzut pentru prima oară lipoveni lucrând în Chișana, în vestul teritoriului actual al României. Deci această mișcare de populație dintr-o provincie în alta devine un factor, un fenomen comun. În același timp, minoritățile au plecat. O parte din unguri au plecat, mai ales elitele. Nobilimea a plecat din Transilvania. De ce au plecat? Nu se puteau împăca cu gândul unei stăpâniri străi. După ce au fost atâta vreme clasa dominantă, populația dominantă, nu au acceptat să trăiască sub o stăpânire străină și au plecat, iar după al doilea război mondial, mai ales în anii 60, 70, 80, au plecat germanii și evreii. Deci s-a produs un fenomen de uniformizare etnică și lingvistică. Este o strategie pe care rușii o folosesc chiar și astăzi, să vânture populații. Da, deportarea
Românii n-au practicat deportarea. În Nu. afară de sârbii, românii și șvabii din Banat care au fost deportați în Bărăgan, a fost un fenomen destul de izolat, sigur, dramatic, dar n-a reprezentat o mișcare de masă. Să zici că moldovenii au fost aduși în locul oltenilor și oltenii au fost trimiși în Maramureș, să spun. Așa. Dar mutarea asta de populații se întâmplă la tot felul de intervale de timp. Părinții mei, eu am copilărit într-o casă săsească din care s-au plecat voluntar în Germania. Da. Dar atunci când au plecat erau deja foarte în vârstă și nu prea aveau prea mulți copii, oricum. Deci toată cultura asta frumoasă la care ne uităm așa cu admirație săsească din Transilvania era deja în declin la momentul la care ea, am putea spune de facto, s-a prăbușit. Ce aduce declinul acestor civilizații? Pentru că și în acest moment în România vorbim despre o prăbușire demografică. Acum devenim noi sașii și maghiarii de care vorbeam mai devreme, că acolo voiam să ajung. Da, e adevărat. Și după părerea mea, principalul pericol pentru statul național românesc este declinul demografic. Istoric, acest fenomen se poate urmări în multe state, în multe civilizații, în momentul în care nu mai au copii și nu mai vor să practice anumite meserii sau să lupte în armată, acele state, locuitorii acelor state sunt condamnați la anexare, la asimilare de către alții. Declinul demografic, practic, slăbește statul, pentru că statul are nevoie de plătitori de impozite, are nevoie de soldați ca să-l apere, are nevoie de funcționari ca să-l țină în mișcare și are nevoie de energie vitală, are nevoie de vitalitate. Oameni care să producă hrana. Are nevoie de sânge proaspăt în instalație. Da. În același timp, declinul demografic este un fenomen care însoțește bunăstarea, modernitatea. În cazul nostru, trebuie să recunosc că schimbările produse de comunism și apoi de cele post-decembriste au accentuat fenomenul de reflux demografic. Eu am trăit într-o vreme în care majoritatea familiilor aveau 3 copii, dar erau destul de numeroase familii care aveau 4-5 copii, iar eu nu știu pe nimeni care să aibă 5 copii, sau 4, sau 3. Eu 4 știu. E o persoană chiar Nu, familii mai tinere. Da, nu. Laura Cosoi. Sărmâna Laura. Până și un domn care are 4 copii, este intelectual. Dar devin deja excepția. Și nu este membru a unei secte neoprotestante. Pentru că sectele neoprotestante au mulți copii. Câți dă Dumnezeu? Pentru că gândesc pe termen lung sectele acelea. E posibil. La fel dar cum poate să fie și un fenomen natural, cultural. Nu neapărat, că în islam știm că este regulă. Că ei înțeleg și joacă jocul lung. Da. Deci poți mandata așadar, poți da direcția, creșteți și vă mulțiți și stăpâniți pământul. Și apoi al vostru să fie pământul. Pentru că în realitate nu există altă regulă. Da, pământul fără oameni nu valorează nimic. Alaska a fost cumpărată cu 7.500.000 de dolari de argint. Da. Un teritoriu de aproape 2 milioane de kilometri pătrați. Și la momentul respectiv, americanii se plângeau că au cumpărat au zăpadă. banii degeaba. Că au cumpărat zăpadă. Da. Dar acel general de origine română a avut o intuiție de geniu, am putea spune, nu? Da.
În același timp a profitat de slăbiciunea Rusiei după războiul Crimeei. Rușii s-au temut că britanicii vor cuceri Alaska. Ei nu erau în stare să, la 11.000 de kilometri, să apere acest teritoriu și au făcut târgul cu americanii. La fel Dar cum și Imperiul Britanic, la rândul lui, a pierdut multe din bazele militare către Imperiul American. da, Deci, la Nanghi au primit 40 de distrugătoare și au dat aproape toate bazele militare din emisfera vestică. inclusiv Statele baza Unite. militară cheie în lupta împotriva iranienilor. Faimoasa Diego Garcia. Da, aceasta este o problemă mai recentă. Da. Dar atunci, în al doilea război mondial, toate bazele militare din Caraibe, din America de Sud, au fost cedate Statelor Unite. Toate imperiile, toate civilizațiile, inclusiv pe la nivelul ăsta mic de populație, ajung în cele din urmă așadar cumva să implodeze, ori să fie înghițite de altele. Este mersul natural al istoriei. În condițiile astea, noastră aveți, să zicem așa, o deschidere mult mai largă asupra istoriei. Cum vedeți viitorul nostru? Dacă nu încetează declinul demografic, îl văd în culori foarte sumbre. Se va produce o schimbare de populație. Deci, când vom ajunge 10 milioane de vorbitori de română, pe un teritoriu de 237.000 de kilometri, Pătrați. acel teritoriu nu mai poate fi nici controlat, nici apărat. Și nici utilizat. Resurse, forța umană nu este suficientă pentru a folosi resursele acelui Aici vă teritoriu. contrazic, am văzut ferme de 300 de hectare gestionate cu 4 oameni. Da, Tehnologie, tractoare, GPS, drone. agricultura permite, dar, de exemplu, industriile nu-ți permit să... sau cel puțin Băgăm roboți în fabrici. în acest moment, în forma clasică de economie, ai nevoie de oameni. Ai nevoie de oameni. Da. Plus că Sunt de oamenii, neînlocuit. plus că în teritoriile pe care le ocupă românii în momentul acesta, populația converge către marile orașe pentru că își dorește o viață mai bună și se golesc satele. Da, și datorită emigrației, astăzi sunt aproape 5 milioane de români în străinătate, ceea ce nu s-a întâmplat niciodată în decursul istoriei. Românii transilvaneni din sudul, mai ales din sudul Transilvaniei și din Banat, au emigrat în Statele Unite la sfârșitul secolului al XIX-lea și începutul secolului al XX-lea, dar mulți s-au și întors, nu au rămas acolo. O mică parte, o parte au rămas, dar restul românilor, după ce au câștigat suficienți bani să-și cumpere pământ, s-au întors în România. N-a fost un fenomen de masă, cum este acum, plecarea românilor definitivă sau aproape definitivă. Dacă au făcut copii acolo și le-au Și crescut, au stat prea educați mult. în școli și vorbind limba locală, acei oameni sunt deja integrați, vor fi integrați în societățile care i-au primit. Ați auzit de scriitorul Miguel Gane, cel mai premiat din Spania? Nu. Miguel Gane este un copil de români de acolo. Poet? Poet, da. Da, ca poet, da. Deci este doar unul dintre exemple de felul în care exportăm, să zicem așa, resursă umană. Și pregătită și emoție și talent care lipsește din arealul ăsta, din spațiul acesta. Și atunci întrebarea este, italienii au reușit să atragă românii pentru că suntem o culturi relativ simple. Din toate limbile neoromanice, italiana este cel mai ușor de învățat de către români. O parte din vocabular este identic sau foarte apropiat. Deci un vorbitor de română poate să înțeleagă jumătate dintr-o frază italiană fără dificultăți. Da, atracția economiei, atracția economică este foarte importantă.
Probabil că și în trecut acest lucru s-a întâmplat. Dar ce e diferit acum? Pentru că ați atins un punct foarte valoros. E atracție economică, nu e neapărat civilizațională, pentru că ar fi trebuit să se oprească în Italia. Eu văd în analiticele de aici de pe YouTube de unde mă urmăresc oamenii. Am 1 din 4 oameni care mă urmăresc, nu sunt în România, sunt în străinătate. La început, marele majoritate erau în Italia. Pe locul 2 era Spania, după aceea venea Germania. Acum cine credeți că e pe locul 1? Cred că Germania. Mulți din Spania. Oportunitate economică. Marea Britanie? Corect. Deci cei mai mulți români care mă urmăresc din străinătate nu mai sunt nici în Italia, nici în Spania, care sunt țări vorbitoare de limbi latine, s-au dus într-o țară foarte diferită. Și cu climă exact. puțin obișnuită pentru noi. Exact. Deci popoarele din arealul ăsta, românii, migrează economic. Da. Și sunt în stare să se și stabilizeze pe acolo. În multe locuri sunt orășele sau sate în Italia, mai ales în nordul Italiei, în care românii constituie o proporție importantă a populației. Da. În Spania au ajuns să-și aleagă primari. Da. La fel consilieri pe lângă Paris, cartiere întregi. Da. Dar migrația este însoțită de fenomenul îmbătrânirii și depopulării satelor, deci zone din România. Deci asta accentuează gravitatea declinului demografic. Practic, populația se concentrează în marile centre, București, care are circa 2 milioane și jumătate e jumătate din economie. De locuitori, produce 40% din PIB-ul României, deci mai mult decât Moldova. Un singur oraș la câmpie, prăfuit, bătut și de crivăț și de caniculă. Da. Când avem o țară atât de frumoasă, de care îi plângem de milă o dată sau de 2 ori pe an, dar din care se pleacă prea ușor. Și aici, cu lupa asta mare pe care dumneavoastră o aveți, îmi spuneați că ardelenii, că avem inclusiv faimoasele filme alea cu, nu, Aurul, Petrolul și Ardelenii, sau cum era. Da. Așa. De ce se întorceau ăia? Ca poate le explicăm românilor care sunt plecați acum de ce ar putea, poate, să se întoarcă pe pământurile lor străvechi. Se întorceau pentru că ei erau crescuți într-o civilizație în care pământul reprezenta cea mai mare bogăție. Cine are pământ este un om bogat, important, poate să se bucure de toate demnitățile, fie economice, fie politice. Deci se întorceau pentru pământ și pentru a intra în rândul lumii. Emigrau bărbați tineri, foarte rar femeile, și se întorceau la aer lor. În același timp, nu se puteau adapta. Deja la 1890-1900, civilizația și viața cotidiană din Statele Unite era atât de deosebită încât pentru multe grupuri etnice era dificil să se integreze. Își creau propriile cartiere, mafii, grupuri și ghetouri. Corect. Un teritoriu destul de violent în perioada aia. Da. Faimoasele bande inclusiv din New York sau Vestul Sălbatic sau toate poveștile alea. Da, nu, și la Boston era o mafie irlandeză la început de secol 20. La Chicago, poloneză și evreiască. Da, cu toate astea, cea mai mare diasporă românească din Statele Unite este în zona Chicago. Care iarăși... Acum. Da. Înainte erau în Pennsylvania, în estul Statelor Unite, în zonele industriale, mai ales industria siderurgică, exploatarea cărbunelui. Au lucrat în minele de cărbuni, în siderurgie, munci foarte grele. Deci, dumneavoastră ziceți că românii au uitat cât de important era pământul pentru ei? Da, comunismul i-a rupt pe țăran de pământ. Și de asta au plecat și germanii.
Deci sașii au rezistat aici 700 de ani la invazii tătărăși și turcești, Pentru că erau stăpâni, erau pentru că proprietari. aveau pământ. Ei au venit aici pentru pământ. În Transilvania era capătul lumii. Gândiți-vă că au venit pe jos 1700 de kilometri sau cu care, într-o zonă care era la marginea lumii lor, care se învecina cu teritoriile controlate de popoarele de stepă, cumani sau pecenegi, și n-au plecat. De invadatori, că de-aia își făceau bisericile fortificate. Fortificațiile acelea. Și românii au fost rupți de pământ, majoritatea țărănească, după al doilea război mondial, încă populația rurală era dominantă, 70%, mai 30% locuiau în orașe, au fost despământeniți. CAP-urile au rupt pentru 2 generații legătura dintre români și pământul lor. Asta a făcut ca să se transforme mentalitatea. Au venit la oraș, au găsit un trai mai ușor. Este mult mai simplu să locuiești într-un bloc, nu trebuie să spargi lemne, nu trebuie să scoți cenușa. Ați fi surprins, eu am văzut blocuri cu sobă. Da, unde s-a desfințat termoficarea, au spart pereții și au scos coșurile. Da, știu. Și au adus aminte de ce știau. Da, nevoia i-a învățat. Da. În același timp, este mult mai lesnicios să mergi la magazin să cumperi de mâncare decât să sapi pământul, să privești burienile, să crești animale, să muncești zi de zi. Țăranul nu are nici duminică, nici sărbătoare, pentru că vitele trebuie hrănite, adăpate, grajdurile trebuie curățate. Părinții mei, ca să plece de acasă, trebuie să lase pe cineva în loc care să dea mâncare la găini, la animale. Da. Cine dă mâncare la animăluțe? Nu poți să pleci de acasă așa. Da. Trebuie să lași pe cineva în loc. Legătura asta cu pământul, așadar, le faci așa 2 generații, îi dezrădăcinezi și după aia... Ați văzut după 1990 cât de ușor au vândut pământurile. Ca să-și cumpere o Dacia, o mașină, vindeau 1 hectar sau 2 de pământ. S-au creat mari latifundiari, unii dintre ei secreți, ca să zic așa, din lumea politică. Pe de altă parte, pământuri au fost vândute occidentalilor. Au creat mari ferme occidentale, dar și din lumea arabă există proprietari de pământ de mii sau zeci de mii de hectare din cel mai roditor pământ în Muntenia și în Banat, de exemplu. Dacă românii nu l-au lucrat. Noi aveam 2 milioane de hectare de părloagă. Cred că încă mai avem. Da, o treime din suprafața arabilă a României nu este exploatată în condițiile în care e nevoie de atât de multă mâncare pe planeta asta. Da, și în care importăm până și ceapă, usturoi, cartofi. Nu mai vorbesc de mere. Din Polonia. Sunt bune. Da, polonezii au silozuri de mere și le țin. Noi n-am fost în stare să facem nici fabricuțe pentru sucul de mere. Dar vreau să vă povestesc ceva din experiența mea proprie. Am făcut săpături într-un sat în sudul județului Doj, la Cioroiu Nou. Acolo este o așezare romană importantă, probabil Romula Malva. Și împreună cu colegul meu, Liviu Petculescu, care săpam, ne-am gândit să cumpărăm pământul ca să facem cercetări arheologice pe toată suprafața și să îl dăm în administrare Muzeului Național. Ne puteam permite acest lucru pentru că la Cioroiu Nou, la începutul anilor 2000, hectarul de pământ era echivalent cu mai puțin decât salariul nostru pe o lună. Și oamenii din muzee nu sunt cei mai bine plătiți bugetari. Deci, cu salariul nostru de o lună, putem să cumpărăm un hectar de pământ la Cioroiu Nou. Iar familia la care stăteam în gazdă
alcătuită din uh, o, o, o femeie, fiica proprietarului, soțul ei, fiica lor de 15 ani și tatăl femeii, proprietarul, câștigau într-un an aproape echivalentul salariului nostru pe o lună. Ca bani cash. Sărăcia țăranului român, cred că este o constantă pe parcursul istoriei. Da. Talpa țării, nu? Dar în același timp, nu pot să nu spun că n-am văzut și faptul că nu erau deschiși inovației sau modernizării. Acești oameni cultivau în continuare pe un pământ nu foarte fertil, grâu și porumb. Recolta lor și valoarea acelei recolte era minimă. Puteau să cultive legume. Sigur că ai nevoie de multă forță de muncă, dar viță de vie. Dar Să vinzi vița de vie și să-ți iei să vinzi cereale. vin sau struguri este mult, sau căpșuni, este de departe mult mai rentabil decât să cultivi porumb. Și De ce credeți că țăranul român este în starea asta de sărăcie? Este o chestiune culturală sau este o chestiune programată? și socială. Este și o chestiune socială. Adică, Adică comunitățile de țărani de-a lungul istoriei au fost, ca să zic așa, cele mai defavorizate. Chiar și în perioada modernă, educația precară, lipsa pământului. Satele românești în secolul XIX și 20 erau suprapopulate față de pământul disponibil. pentru că făceau mulți copii și nu Făceau aveau mulți copii, sigur, o parte mureau. Mortalitatea infantilă era mare. se ducea Dar la jumătate chiar. Făceau mult mai mulți decât îi pierdeau. Și asta a făcut ca și după reforma agrară din 1921, țăranii să primească loturi de pământ prea mici ca să poată să supraviețuiască. În același timp, tradiția făcea ca ca pământul să fie împărțit la toți, ceea ce ducea la crearea unor fâșii dintr-o proprietate de 4-5 hectare, cât au primit în cel mai bun caz la reforma din 1921, după o generație, deci în anii 30, mai sfârșitul anilor 30, deja acele proprietăți erau pulverizate. Industrializarea nu a fost în stare să-i absorbă pe țărani și în același timp produsele exportabile care ar fi putut să aducă ceva bogăție în sate, în secolul cerealele, în primul rând grâu, în secolul al XIX-lea și în secolul 20 cunosc o prăbușire a prețurilor datorită exporturilor din Rusia sau mai ales din Statele Unite și Canada și Australia, unde se cultivă pe suprafețe mari cu tehnologii moderne la vremea respectivă și care făceau ca prețurile să fie foarte mici. Deci țăranii câștigau o nimica toată. Înainte de primul război mondial, dacă socotim venitul țăranilor pe un an, împărțit la zile, erau 3-4 lei pe zi. Dar în multe locuri lucrau pentru 1 leu pe zi. De exemplu, cei care au participat la săpăturile arheologice ale lui Pârvan de la Istria munceau pentru 1 leu pe zi. Am văzut genul ăsta de sărăcie cu ochii mei în Africa. Da, eu Dar asta ați văzut-o și în România. N-am văzut-o în Africa, dar am văzut în Dobrogea, de exemplu, o sărăcie luce. Sigur, în comunitățile de romi musulmani. Am văzut o sărăcie absolut de neimaginat. Chiar, probabil, numai în Africa sau în India poți să găsești așa Greșesc. Acum îmi aduceți aminte de țigănia de lângă marginea satului.
Da, la Adam Cristi erau la margine. Da. La fel în Transilvania. Comunitățile de romi de la marginea satului, numite țigănii, unde trăiau oamenii efectiv în niște colibe în pământ, Da, sau un bordei. la un bordee. La Adam Cristi am văzut o casă care avea 3 pe 4 metri de 12 metri pătrați și în care dimineața ieșeau la înviorare vreo 10 oameni. Da. Efectiv ieșeau la înviorare pentru Da. că probabil că în cursul nopții dormeau în niște poziții atât de fixe încât nu se puteau mișca. Erau ca sardelele în butoi Se încălzeau unul pe altul. și ieșeau afară ca să se dezmorțească. Da. Asta este condiția țăranului român și probabil că de asta fuge în străinătate și de aia își abandonează aceste teritorii și dacă vrem să mai numim locul ăsta România, să zicem, peste 50-100 de ani, ceva ar trebui să se schimbe. Ce ar trebui să se schimbe? Sigur, statul ar trebui să ia măsuri reale, nu demagogice sau populiste, de sprijinire a natalității. Adică nu ceva ce a încercat Victor Orban și nu i-a ieșit? Victor Orban? El așa zice, că a încercat să crească natalitatea. Victor Orban, guvernul maghiar, dădea o alocație pentru toți copiii maghiari din Transilvania. Da, repet, o alocație pentru acești copii. Și cu toate astea nu și-au rezolvat problema. Sigur, Ungaria propriu-zisă este un stat modern în care femeile s-au emancipat, în care femeile au viață profesională, în care au câștigul lor, venitul lor propriu. Pot trăi singure? Pot trăi singure. Nu stau cu abuzatorul în casă? Da. Și asta se întâmplă și în Occident, asta s-a întâmplat și la noi. Deci până la urmă este civilizația dușmanul civilizației? În mod dialectic, da. Vorba lui Marx, contradicțiile interne distrug sistemele. E o contradicție. Aspirăm la civilizație, la democrație, la prosperitate și când le obținem, riscăm să dispărem. Nu neapărat. Atunci cum schimbăm asta? La o scară istorică, încă o dată, ați văzut imperii ridicându-se și dispărând. Dispărând fără urmă. Fără urmă. Deci îi căutăm pe asirieni. Exact. Sau pe babilonieni îi căutam cum 150 de ani. Că nu știam unde sunt. Societățile moderne nu pot să trăiască fără niște obiective pe termen lung. Ori la noi nu există obiective pe termen lung. Este conservarea confortului. Noi trăim de pe o zi pe alta, în cel mai bun caz de pe o săptămână la alta. De la un salariu la altul. De la un salariu la altul. Clasa mijlocie este foarte subțire și există o polarizare extraordinară a bogăției. Ne întoarcem spre modelul de la 1900, când 6.000 de proprietari aveau mai mult pământ decât 5 milioane de țărani. Așa era aici. Și ne întoarcem la același model, în care o oligarhie stăpânește resurse mult mai mari decât restul populației, decât majoritatea populației, luate la un loc. Vedeți asta? Da, se vede cu ochiul liber. Se vede cu ochiul liber. Este suficient să treci pe stradă să vezi oameni care au niște mașini de sute de mii de euro. Eu aș suspecta că unii dintre ei le parchează în fața la bloc pe bordură. Nu sunt chiar toți așa de bogați, dar sunt într-adevăr ăia 6.000 de care vorbiți și pe care nu-i vedem. Nu, 6.000 erau la 1.900. Dar avem și acum, prin Forbes, dacă vă uitați, bogații României, ăia pe care îi știm, te uiți și pe unii cunoști, dar pe mulți zici,
Habar nu aveam. Da. Deci se ridică și la noi o clasă feudală? Există elemente, ca să zic așa. Baronii locali moștenesc ceva din ispravnicii de ținut din Evul Mediu. Controlează din toate punctele de vedere un județ sau unii dintre ei, chiar mai multe județe, taie și spânzură, exploatează din punct de vedere fiscal, dar nu direct, indirect, prin bugetul statului, care este veșnic. Celelalte resurse sunt temporare și dispar. Dar atât timp cât va exista statul român, va avea și un buget. Și un fond de rezervă la dispoziția primului ministru? Firește, este o chestie elementară de prudență. Sigur, dacă acest fond de rezervă se folosește ca să faci stadioane în orașe unde există echipe de fotbal sau mai există deja un stadion, dar nu mai stadioanele. Deci, dumneavoastră, la scară istorică, vă uitați la tipul acesta de comportament, încă o dată, oameni dezrădăcinați, convergența oamenilor dezrădăcinați către orașe sau către alte teritorii, către alte țări, ridicarea unei pături extrem de bogate, care se tot îmbogățește în dauna celor foarte mulți care se mulțumesc cu conforturile care spuneam sau cu supraviețuirea. Sunt total dependenți, sunt comunități întregi dependente de ajutorul social și de bunăvoința primarilor sau a președinților de consilii județene. La rândul lor redistribuie resursele către comunități. Și acum, încă o dată, dacă puteți să faceți simularea asta, o să vă folosesc mintea și experiența ca un simulator de inteligență umană, în care vă uitați la civilizația asta din acest areal, din acest teritoriu. Încă o dată, cum îi desenați viitorul dacă continuă așa? Așa cum am spus, ca istoric, văd pe termene mult mai lungi, pe cronologie lungă, văd schimbări pe etape, văd momente de ridicare și momente de prăbușire. Noi încă n-am ajuns la fundul râpei. Mai avem loc. Mai avem ceva, nu foarte mult probabil, și după aia va trebui să ieșim de acolo. Eu sunt convins că ne vom mobiliza sau concetățenii noștri se vor mobiliza. Rămâneți optimist? Relativ optimist. În același timp, cred că în acest moment asistăm la o nouă ruptură. Și contractul dintre cei conduși și conducători va fi renegociat. Credeți? Nu cred că structurile actuale mai au zile multe. Nu, s-a ajuns la un moment de încordare atât de mare încât, sigur, cei mai înțelepți, adică politicienii, vor trebui să se adapteze la noua realitate sau vor dispărea. Nu credeți? Eu văd un nivel de anestezie socială care funcționează. Văd oameni care sunt încă împăcați cu ideea că vine salariul și luna asta, că salariul acela acoperă chiria, mâncarea și o mini-vacanță, dacă este nevoie, măcar o dată pe an, acoperă un nivel de trai suficient încât să nu se revolte, pentru că pe mine mă zbârlește, ca să folosesc, dacă vreți așa, o metaforă, ce s-a întâmplat în ultimele luni în țara asta, și cu justiția, și cu actul de guvernare, și cu alianțele care se întâmplă, dar nu suficient cât să ne scoată de pe canapea unde dăm play pe Netflix sau ne uităm la televizor și suntem cu toții spectatori. Nu să spuneți că trebuie să vină un moment de renegociere al contractului. Da. Cum ar arăta asta? Când vorbim de renegocierea contractului social, da, încă o dată între conduși. Există un contract social. Noi cedăm o parte din atribuțiile și drepturile noastre
pentru clasa politică care ne organizează și ne apără. Ne apără în interior și ne apără de dușmanul extern. Bun. Cum vedeți așadar renegocierea contractului? Cred că îl vom vedea în 2028. Am mai auzit chestia asta de la mai mulți oameni. Eu n-am discutat cu nimenea. Corect, dar i-am mai vorbit cu alți oameni care îmi spun același lucru. Deci credeți că 2028 este un moment de inflexiune? Deja am intrat în acel moment de inflexiune. Debarcarea lui Ilie Bolojan și ceea ce se întâmplă acum în societate anunță așa ceva. Sigur, nu știu dacă Ilie Bolojan va fi factorul catalizator, Nu. dar nevoia Dar e un martor de bord. Dar este un element care semnalizează că ceva nu mai poate să meargă așa cum se întâmplă acum. Deci cetățenii români nu mai acceptă jocul de până acum. Declarativ momentan. Declarativ și nu numai. Sunt convins că ceea ce s-a întâmplat în decembrie 2024 se va repeta în altă formă în 2028. Ce s-a întâmplat din punctul ăsta de vedere atunci? Atunci s-a ridicat din neant Călin Georgescu. Asta e ceea ce am văzut. Ce am văzut. Dar ce vede istoricul? Istoricul vede o mare nemulțumire socială care erupe la alegeri. Cetățeanul în intimitatea cabinei de vot decide să-i ardă pe politicieni. Asta e cuvântul, să-i ardă. Da, deci votează în dușmănie. Nu se gândește că ce se poate întâmpla și lui din acest fenomen. Vreau să-i ard pe ei. Este asta o trăsătură românească sau mai fac și alte popoare șmecheria asta cu să-i ardem? Eu i-am spus, mă iertați, bapea mătii. Că le-au dat un bapea mătii. Nu cred că e caracteristică numai românilor. Uitați-vă, 53% din unguri au votat tot în dușmănie. Ok, deci nu suntem singuri pe dușmănie. Nu suntem. Cehii votează Partidul Băutorilor de Bere și alte formațiuni politice exotice. În Italia a fost Cinque Stelle, care s-a ridicat tot din nimic, ca să zic așa, și a catalizat nemulțumirea italienilor, pentru că și în Occident există nemulțumire socială. Clasa politică actuală nu mai este adaptată. Uitați-vă peste tot, sunt politicieni picoși, populiști în cel mai bun caz, care nu se gândesc pe termen lung. Populismul este o formă de frică a politicienilor care nu au propriile idei, le spun oamenilor ce vor să audă. Exact. În loc să le spună adevărul. În loc să le spună fraților, m-a zis Churchill, nu vă promit decât sudoare și sânge, dar după aia veți fi liberi. Parafrazez. Lipsa de sacrificiu. Și lipsa aceasta de sacrificiu a liderilor, asumarea unui sacrificiu pentru binele comun, dincolo de efort, dincolo de sudoare și de sânge, este o trăsătură românească sau o trăsătură europeană, regională sau la mai multe triburi? Încerc să îmi scot din minte, poate și celor care se uită, din cap că noi, ca a fi român, cred că ați mai auzit vorba asta și urâtă, a fi român este o meserie. Nu e specific românească. Mă bucur. Este specifică societăților industriale și post-industriale de tip occidental după al doilea război mondial. Este consecința acelor ani de creștere și bunăstare care au crescut multe generații, inclusiv generația noastră, generație care a avut aproape totul, cel puțin la clasa mijlocie și superioară, aproape tot ce și-a dorit, fără și ceva în plus. Fără mari eforturi. De aceea au fost protejați de diverse
molime sociale, cum este șomajul sau cum este războiul Corect. și acești oameni nu mai investesc în viitor, ci doresc să se bucure acum de tot, fără să dea eventual nimic. Ori nu este posibil. În același timp, noi ne-am dezobișnuit să muncim. Totuși, societatea umană s-a bazat pe muncă, nu pe frunze căzute Da. din cer și nici pe mure sau afine culese din pădure. Pe asta ne spun liderii, că Și apă ni se de izvor. cuvine și că ni se va da de la Dumnezeu. Da. Dacă nu investești în viitor și nu lași de la tine, n-ai de ce să aștepți să-ți meargă mai bine. Eu am comparat mereu societățile din nordul Europei, pe care le vedem prospere, democratice, uneori prea egalitariste și care au construit propria țară și propriul pământ. Deci au făcut agricultură secând mlaștini, au făcut agricultură pe nisip sau pe pământuri extrem de nefertile, unde Și acum exportă mâncare. exportă mâncare, exportă flori, Vorbim de olandezi. Olanda, dar și Suedia. Dar Și apropo de Norvegia. Suedia, am avut o știre astăzi că 4 cetățeni suedezi au fost arestați în Polonia după ce au atacat pe stradă și au jefuit un norvegian. Erau cetățeni. Erau cetățeni suedezi. Da. Vă las să ghiciți numele. Prenumele lor, unul din ei era Mohamed. Da, este cel mai Jamal și încă vreo cel mai frecvent nume care de copil de nou născut copil în Suedia, Occident. în Occident. Deci, Da. ne-ați spus puțin mai devreme despre un pericol de înlocuire de populație. Practic, dacă și noi suntem înregistrați în acest Da, în acest suntem hedonism. partea acestui fenomen. Suntem partea acestui fenomen hedonist, da? Adică vrem să ne trăim viața, să ne bucurăm de prezent după ce avem în spate și memoria generațiilor de foame, de sărăcie din arealul ăsta. Muncă îndrăgită. Exact. Și acum vrem să ne bucurăm. Pentru că merităm. Ni se spune chestia asta, o auzim peste tot. Suntem cetățeni și Avem drepturi. Da. Și atunci, în timp ce noi ne uităm la viața asta și spunem că o merităm, teritoriul acesta totuși nu a fost întotdeauna al nostru și nu va fi întotdeauna al nostru și există un risc real de înlocuire. Și noastră vedeți ca pe o fereastră mai largă de timp asta ca e o posibilitate, mi-ați spus-o. Da. De până acolo avem nevoie de o renegociere a contractului social să vedem ce mai rămâne în teritoriul ăsta. O consolidare a popoarelor europene într-o federație o vedeți ca o variantă de consolidarea ceea ce a mai rămas? Este singura variantă. Nu văd un viitor pentru europeni de la granița Ucrainei până în Irlanda și din Malta până în Norvegia și Suedia sau Finlanda, dacă nu vor fi uniți. Este singura lor salvare. Altfel, revenim la războaie și Europa a fost dată în urmă. Nu ne putem imagina cum ar fi arătat Europa fără primul război mondial, ca bogăție, ca dominație a lumii. Nu ne putem imagina cum ar fi arătat. Putem face un efort de imaginație să ne reprezentăm cum ar fi arătat Europa fără distrugerile celui de-al doilea război mondial și fără pierderile umane de multe milioane de oameni, bărbați, tineri. Unde ar fi fost? Ca istoric. Ar fi fost continentul cel mai bogat. Mai bogat decât... Știm asta sigur? Sigur. Pentru că vedem ce face civilizația din oameni, îi face leneși. Da, dar în același timp civilizația modernă îi făcea pe oameni să fie mai productivi,
mai inovatori. Europa a fost în secolul al XVIII-lea, al XIX-lea și începutul secolului al XX-lea vârful inovațiilor Inovațiile. tehnologice. De la... Încă mai avem inovație reală aici, chiar și invenție, ca să nu zicem doar inovație, în acest areal. Și dacă europenii reușesc să decodeze acest viitor non-violent în care să prosperăm și să nu trebuiască să facem foarte mulți copii pentru asta, pe care să-i aruncăm la muncă și la luptă. Deci, europenii sunt aproape 500 de milioane. Deci reprezintă o masă demografică importantă. Sigur, o parte din ei sunt bătrâni. Acum raportul dintre tineri și bătrâni se schimbă. Toate societățile noastre sunt dominate de persoane de peste 50 de ani. Sunt mai mulți decât cei de 30 de ani. În unele locuri la 10 mormântări în România. Este un botez, asta mi-a spus un preot. Da. Încă e adevărat, mai ales în comunitățile rurale. Da. Și orașele mici. În cele din urmă, marile imperii, nu, până la urmă, nu trebuie cucerite din exterior, să prăbușesc din propriile diviziuni. În primul rând, din propriile lor probleme economice, sociale, politice. Sunt prea multă vreme la butoane, ca să zic așa. Și încep să-și piardă simțul realității și... Dar există o ieșire, încă o dată, există pentru Europa o ieșire din această capcană? În afară de federalizare. Că federalizarea pare doar un mecanism de coping, de supraviețuire. Nu cred că există altă ieșire, ca să zic așa, decât o Europa federalizată. Sigur, mecanismul va fi cu totul deosebit de cel al statelor din Statele Unite. Acolo există o unitate culturală și lingvistică. Nu există o tradiție istorică care să-i opună vecinilor lor. În Europa toate statele, toate națiunile au în urmă conflicte cu vecinii. Unele dintre conflicte nu s-au șters încă din memoria. Dar Uniunea Europeană a reușit să le francezii și germanii, de exemplu, și de ce nu polonezii și lituanienii. Iată. Chiar și polonezii cu ucrainenii. Da, după lucruri foarte grave din al doilea război mondial. Am auzit o exprimare care metaforizează foarte bine relația dintre Germania și Franța. Singurul mod în care au reușit să-i facă să nu se mai lupte este să-i pui într-un mariaj în care se țină strâns în brațe. Să nu se poate desprinde unul de altul. Așa e. Economic au fost integrați, mai ales industria grea, care în anii 50-60 reprezenta partea cea mai importantă a economiilor statelor europene și care era și legată de război. Arta aia genetică, vă spun, s-ar putea să ne convingă mai repede. A fost comunitatea cărbunelui și oțelului. Așa a apărut Uniunea Europeană, comunitatea cărbunelui și oțelului. Exact. Elementele care puteau să genereze o nouă confruntare. Corect. După care s-au integrat. În acest moment, că ne place sau nu, toate economiile europene, dar nu numai, sunt integrate. Sunt ca țiglele de pe acoperișul unei case. Dacă scoți o țiglă sau două, celelalte vor cădea fără să mai intervină cineva din afară. Asta e motivul pentru care nici noi dăm faliment aici, că ne trage restul Europei. Trebuie să recunoaștem. Da, numai că în același timp datoriile trebuie plătite. Spuneți-le asta românilor. Ne apropiem de final, aș vrea totuși să las o sămânță pentru o posibilă viitoare discuție. Nu știu dacă sunteți familiar, că nu v-am zis înainte, despre The Immortality Key, cartea lui Brian Murărescu. N-am citit. E fascinantă, o să vă trimit. Nu știu. Se leagă un pic, mi-am dat seama pe parcursul discuției cu ce am avut noi de vorbit aici, pentru că concluzia după ce am citit cartea acestui
american de origine română, că îl cheamă Brian Murărescu cu capa. Este unul dintre oamenii care a ajuns până sub Capela Sixtină, investigând creștinismul. Și teoria lui este că, până la urmă, creștinismul ar fi fost introdus ca un virus în Imperiul Roman pe filieră grecească. Cum vă sună chestia asta? Cunosc teoria, nu cred. Nu? Nu cred. Vă trimit Da. cartea și poate o dezbatem împreună. Eu îmi doresc să-l aduc pe Brian Murărescu în România. Nu vorbește română, dar am avut o mică conversație cu el. Mie mi se pare foarte interesantă și vorbește despre cum grecii au reușit, prin religia lor, prin vitalitatea lor, să infecteze un imperiu roman în decădere. Nu, Imperiul Roman era mult prea mare ca să mai poată să fie condus. A trecut prin câteva epidemii fioroase Okay. care au redus populația și capacitatea de a mai recruta forță militară și, în același timp, schimbările climatice au făcut pe barbarii de la frontiere să pornească spre Imperiu, unde erau pământuri roditoare, unde traiul era mai ușor, mai bun, civilizația îi atrăgea. Mi se părea că este bine. Așa, și mai întâi s-au infiltrat, uneori au fost respinși, după care au fost acceptați, chemați, pur și simplu. Armata romană în secolul al IV-lea, la mijlocul secolului al IV-lea, era alcătuită cel puțin jumătate din membrii triburilor germanice de franci, de batavi, sau de populații înapoiate din Imperiu, munteni din Balcani, din Iliria, teritoriul Dalmației. Dar ce spune Murărescu este că, spre exemplu, în cimitirele romane se făceau refrigerii, mai ales de preotese. E o teorie foarte interesantă pe care am citit-o. O să vă trimit cartea, sunt tare curios despre perioada noastră, include foarte multă arheologie, foarte bine documentată și cred că o să vă facă plăcere. M-aș bucura să o discutăm. Da, sigur, cu plăcere. Creștinism a dus în Imperiul Roman cu femei. Și cu soldați. Și cu, deci și cu substanțe. Primul convertit este centurionul care l-a înțepat cu lancia în coaste pe Hristos. El este primul gentil. La început, creștinismul a fost o sectă evrească. El a apărut în mediul evresc ca o încercare de a grăbi mersul istoriei, venirea lui Mesia. Deci, sfârșitul lumii și începutul paradisului pe pământ. Și apostolii lui Hristos mai întâi s-au dus la comunitățile evreiești, la Corint, la Roma. Cum l-am prins noi pe Andrei aici la Tomis? Nu a fost. Nu? Nu avem nicio dovadă. Ok. Nu avem nicio dovadă. Deci. Dar Marcus Aurelius se pare că mergea în pelerinaje în Grecia. La anumite temple. Mergeau în pelerinaje culturale. Nu. Mergea să consume niște substanțe. Vă dau cartea și o comentăm. Sunt convins că dacă reușesc să vă fac curios în legătură cu chestia asta, m-aș bucura să o dezbatem. Da. Deci, eu știu de pelerinajele culturale ale multor romani care merg în Grecia să admire monumentele Atenei, merg la Olimpia ca să asiste la olimpiade, poartă discuții cu filozofi din școlile filozofice numeroase. La un pahar de Cuchian. Ați auzit de Cuchian? Nu. Trebuie neapărat să povestim. Am găsit pe cineva pe care poate îl infectez cu ideea asta. Sunt tare curios ce părere are un istoric. Mi-a plăcut foarte tare, v-aș mai ține, dar sunt convins că mai aveți și altă treabă pe ziua de astăzi. Iar eu mă duc o ședință de bloc a comitetului de bloc. Dacă v-ați uitat până acum la final, dați mai departe. Eu cred că merită discuția asta și m-aș bucura să-l mai prindem pe domnul
istoric, nu? Sunt istoric, care, Că istoric, la Pantalama acolo zice arheolog și numismat. Deci, eu asta am găsit, arheolog numismat, dar dar și istoric. sunt istoric și m-a interesat atât istoria medievală cât și istoria modernă și contemporană. Citesc și am citit mult despre acesta Da. și nu m-am... Și a studiat monede bizantine de dimensiunea unei unghii. Da, a fost una din performanțele pe care le-am reușit să trec dincolo de bariera la care s-au oprit alții înaintea mea. Da. Dar, sigur, n-aș fi trecut acea barieră dacă nu aș fi asimilat ceea ce au obținut ceilalți dinaintea mea. Da. Deci, nu sunt o generație spontanee, nu cred. Există inclusiv controversă în jurul unui om cu o asemenea carieră. Nu am intrat nici în subiectul discuției foștilor noastre colegi, unii dintre ei v-au contestat pe parcursul carierei, un fost președinte v-a mai și decorat, plusuri și minusuri, o viață lungă și consistentă, care totuși ne lasă în urmă această serie de expoziții care au dus cuvântul Dacia la export, altceva decât sub formă de siglă pe o bucată de tablă. Da, când mi-a spus directorul Muzeului Național de la Madrid, știi, nu pot să pun titlul Dacia, ultima frontieră a umanității, pentru că în Spania Dacia este o marcă de mașină și spaniolii nu știu ce este romanitate. Atunci trebuie să schimbăm rădăcini, umori, lucru care atrage. Da. Și fenomenul acesta, istoria dacilor a devenit interesantă în Europa și datorită muncii noastre și a colegilor dumneavoastră și acestor artefacte despre care acum avem șansa să vorbim în contextul unui subiect de interes. Și v-am capturat interesul cu acest jaf la comandă de la Drenț, dar sper că v-am păcălit suficient cât să vă aducem într-o poveste despre arheologie și istorie care mie mi se pare cu adevărat fascinantă, pentru că, exact cum vorbeam noi puțin înainte, cam 99% din toți oamenii care au trăit vreodată au murit deja și cred că au ceva să ne învețe. Da, dar în același timp purtăm în noi omul modern, primii oameni moderni care au apărut în Africa acum 300.000 de ani. Deci sunt duși, dar în același timp noi îi ducem mai departe. Am fost în Africa, v-am spus, mergeam pe acolo și nu era un loc străin. Mie mi s-a întâmplat la Belgrad când am fost prima oară. M-am dus fără hartă să văd cetatea și în minte îmi apăreau, înainte să ajung, diversele curbe și elemente noi de fortificație. Deci am avut impresia că eu am mai fost la Belgrad. Vedeam cetatea, știam că după locul ăsta urmează un turn pătrat sau un turn rotund, sau este șanțul. Da. Avem o vedere foarte îngustă asupra realității și ne concentrăm mult prea mult asupra prezentului, când de fapt umanitatea, într-un fel sau altul, există aici de mai mult decât de niște mii de ani. Abia vedem, cea mai departe am reușit să vedem în spate niște civilizații de 12-15.000 de ani. 12, cam așa. În Turcia, pe siturile acelea foarte interesante și disputate. Să știți că în același timp nu e comunitate umană care să nu aibă ceea ce noi numim o civilizație, definită prin unelte caracteristice, prin rituri, prin modul de viață în care se adaptează la mediu. Acum, viața pe pământul ăsta există de niște sute de milioane de ani, într-un fel sau altul, de multe sute, dacă nu spre miliarde, și eu cred că sunt șanse foarte mari ca pe arealul ăsta să fi fost pentru fiecare român încă cel puțin încă o dată 99 care să fi trăit fix în același loc și să fi învățat câte ceva despre lume, despre viață, de la care am putea să învățăm ceva mai mult decât doar să ne bazăm pe acest instinct că ar fi undeva în noi. Cred că mai avem nevoie și de istorici, de arheologi, de numismați. Da, deși politicienii spun că istoria este
ceva ce nu învață generațiile actuale din experiența generațiilor trecute. Oamenii nu învață din istorie, din ce s-a întâmplat în trecut, repetă aceleași greșeli, ba uneori le fac și mai grave. Da, totuși, istoria este specifică speciei umane. Nicio altă specie nu se preocupă de Da, trecutul ei și de locul ei. da. Eu sunt pasionat de știri și de jurnalism, dar mă uit așa la dumneavoastră și îmi dau seama că atunci când deschideți televizorul pe știri, aveți senzația că le vedeți în reluare. Când citesc despre cum a izbucnit primul război mondial sau ce s-a întâmplat în anii 30-40, da, Seamănă? seamănă. În același timp, Aveți un déjà vu cu ce se întâmplă acum, cu anii 20-30? da, încălcarea, destrămarea unui sistem politic cum a fost cel de la Versailles, în care a reorganizat lumea după primul război mondial, în care învii și... NATO 3.0? Da, NATO era ceva mai mic, erau mai multe NATO, unul mare franco-britanic și altul central și este european. Da. Vă provoc la următoarea. Vă las să alegeți dacă vreți. Mie mi-ar plăcea să explorăm toată treaba asta cu grecii care au destrămat Imperiul Roman, ca să vedem cum se dă jos un imperiu din interior, pe șmecherie, pe substanțe, pe așa. Sau poate vorbim despre acest deja vu și ce rimează din prezentul nostru cu perioada interbelică. Una din sau două. Alegeți noastră. Mai veniți? Da, sigur, îmi face plăcere. Mă bucur. Gata, am câștigat. Vorba aceea, n-am să iau pe lumea cealaltă nimic cu mine din ceea ce știu. Da. Adică... Sunteți absolut generos cu timpul dumneavoastră. L-am întrebat încă o dată pe domnul istoric, pe domnul Oberländer Târnoveanu, înainte de interviu și mi-a spus n-am nicio limită de timp și pentru asta vă suntem absolut recunoscători. Da. Unul din avantajele de a fi pensionar este să crezi că fiecare zi este duminică, să te scoli și să te culci când vrei, să ai programul pe care ți-l dorești, fără nicio constrângere, sau aproape fără nicio constrângere. Mai trebuie să te programezi la medic și așa mai departe. Da, în principiu. Un pic mai des decât v-ați fi dorit. Da, mult mai des. Acum. Vă doresc să rămâneți sănătos și suficient de activ, vă văd de neoprit la pensie, așa că s-ar putea să vă priască. Vă mulțumesc. Mulțumesc și celor care ne-au urmărit pentru răbdare. Ne apropiem de 3 ore. Am primit semnale de aici, din culise, că se termină banda. Ne oprim deocamdată aici. Dacă ți-a plăcut ce ai văzut încă o dată, apasă pe butoane, trimite-l prietenilor, dă un like. Poate decizi să devii membru și să susții acest conținut independent, original, gândit și creat, în primul rând, pentru oameni ca tine, nu pentru companii. Cam atât însă pentru astăzi. Dar până data viitoare, să vă fie numai bine.